Ecaterina s-a născut iarna. Potrivit poveștilor mamei sale, un viscol a urlat neîncetat în fața ferestrei secției toată săptămâna înainte de externare, escaladând atmosfera deja tensionată. Socolovii îl așteptau pe băiat. Serghei, tatăl Ecaterinei, a venit la spital și s-a întâlnit cu Lucia pe verandă. Copilul a fost purtat de o asistentă medicală. Cu o oarecare neglijență, Serghei i-a luat pachetul din mâini. A văzut o expresie îngrijorată pe fața soției sale și s-a încruntat. Ce? Bolnav? Nu, Lucia a clătinat din cap. Ai o fată sănătoasă, s-a indignat asistenta. Aproape 4 kilograme. Și soția mea este o eroină și nici măcar nu i-ai adus flori. Oh, tată! Serghei și-a umflat ochii, și-a băgat fiica în gura soției sale și a țipat. Ce mai face fata? Lucia se uită la el speriată. Serghei! Socolov făcu cu mâna. În tăcere le-am dus pe Lucia și Ecaterina acasă. A venit cu un nume pentru fiica sa pe drum. Și-a amintit brusc că acesta era numele bunicii sale. Îmi plăcea și mie să țip, a spus Socolov și a tresărit. A început să-și scoată pantofii. Ecaterina a țipat. Lucia s-a dezbrăcat în grabă pentru a-și lua rapid fiica în brațe și a o hrăni, a o calma. Lucia era nedumerită. Serghei i-a spus de mai multe ori că vrea un fiu. Era sigur că Lucia va naște un băiat, un moștenitor. Și Ecaterina s-a născut, cu ochii deschiși și obrazii roz. Serghei nu s-a apropiat de copil, nu a vorbit cu soția sa, a fost jignit de Lucia. După tura de la fabrică, mi-am petrecut tot timpul în garaj cu prietenii. După un timp, a spus el, trebuie să dai naștere unui fiu pentru mine, hai să încercăm din nou. Lucia, râzând, a refuzat. A fost cufundată în treburile casnice, în creșterea fiicei sale. Dimineața, își hrănea soțul, gătea cina, spăla scutece, se plimba cu Ecaterina. După prânz, după ce mi-am pus fiica la culcare, am studiat cu studenții acasă. Lucia a avut o educație muzicală, i-a învățat pe copiii din sat să cânte la vioară. S-a căsătorit devreme, nu a avut timp să absolvă conservatorul. Soțul ei s-a angajat la fabrică, au fost trimiși aici, într-un mic sat din nord, unde Lucia nu avea rude sau prieteni. În orașul natal, și-a părăsit mătușa, care a crescut-o, înlocuindu-i tatăl și mama, care au murit din cauza consumului excesiv de băuturi tari. Mătușa ei bea deseori, dar Lucia încă era dor de ea. Când a aflat de moartea mătușii sale, a fost foarte îngrijorată că nu va putea participa la înmormântare. Socolov a crescut într-un mediu similar. Când a văzut-o pe Lucia la unul dintre concertele de reportaj ale conservatorului, s-a îndrăgostit de ea și a început să o curteze. Era atunci un student obișnuit, lucra cu jumătate de normă la o fabrică și visa la o carieră amețitoare, bani și o familie exemplară. Pe scurt, despre tot ceea ce a fost privat în copilărie. Mutarea în nord nu a fost ușoară pentru Socolov, iar poziția l-a dezamăgit. Nu era nimic de gândit despre o promovare și un salariu bun. Serghei nu avea experiență și calificări. Nu a vrut să studieze și a asigurat soția că nu va rămâne mult în aceste părți, la această fabrică, că în curând conducerea îi va vedea potențialul și îl va trimite în capitală. El și Lucia vor obține un apartament bun în centru, vor cumpăra o mașină mai nouă și, deocamdată, trebuie să se mulțumească cu un vechi Volga și cu viața într-un sat îndepărtat. Cu toate acestea, neașteptatul s-a întâmplat. Fabrica în care lucra Serghei a dat faliment și a încetat să mai existe. Regizorul a fost prins luând mită și trimis la închisoare. Angajații au fost concediați. Serghei nu și-a găsit un nou loc de muncă. Pentru o vreme, familia Socolov a trăit din fondurile marmotelor lui Lucia. Acest lucru nu a fost suficient. Scrâșnind din dinți, Serghei s-a angajat mai întâi ca șofer, apoi ca încărcător. A primit puțin, familia a trăit modest. Ecaterina purta haine pe care vecinii grijului le aduceau Socolovilor. La un moment dat, Serghei și-a revenit și a anunțat mutarea. Nu era înțelept să rămână într-un sat muribund, din care locuitorii plecau pentru totdeauna în fiecare zi. Socolovii s-au întors în orașul lor natal. La început, au locuit în apartamentul mătușii răposate a lui Lucia. A trebuit să muncesc din greu pentru a-l spăla. La urma urmei, nimeni nu a locuit în apartament de mulți ani. După ce Lucia a intrat oficial în moștenire,
A aflat brusc că a primit nu numai apartamentul mătușii sale, ci și toate datoriile ei. Sokolovii nu aveau bani. Au vândut un apartament într-o zonă bună, Volga, și-au plătit datoriile și-au cumpărat o casă mică într-un sat din apropierea orașului. În fiecare dimineață, Serghei mergea de aici la oraș, la fabrica unde lucra. Lucia a călătorit cu soțul ei. S-a angajat într-o grădiniță. Ecaterina a rămas vecină, omonima ei. Ecaterina Mihailovna o iubea foarte mult pe fată, care avea atunci 3 ani. Am răsfățat-o ca pe propria mea nepoată. Uite, Ecaterina, Dumnezeu nu mi-a dat nepoți. Singurul fiu al lui Vaneca a murit. Dar te am, îi zâmbi bătrâna micuței Ecaterina și șterge gura cu șorțul. Mănâncă, aurul meu, mănâncă, Ecaterina, pentru sănătatea ta. La început, lui Lucia i-a fost frică să-și lase fiica cu o femeie pe care abia o cunoștea. Dar nu a avut de ales. Conducerea i-a oferit lui Lucia să o aranjeze pe Ecaterina la grădiniță la jumătate din preț, dar Serghei a fost împotrivă. Familia nu avea bani în plus. Și nu am vrut să întârăsc copilul cu mine în autobuz și metrou. Ecaterina a crescut aproape fără să-și vadă părinții. S-au întors seara târziu, plecând de vreme, în timp ce ea încă dormea. Fata o considera pe Ecaterina Mihailovna bunica ei, iar la vârsta de 10 ani, la înmormântare, a fost foarte surprinsă când a aflat că nu este așa. La vârsta de 10 ani, a început viața ei independentă. Mama ei credea că Ecaterina, care se mutase în clasa a 3-a, poate avea grijă de ea însăși. Ecaterina gătea, făcea curățenie în casă, iar vara monitoriza plantațiile din grădină. A plivit câmpurile de cartofi, a adunat gândaci, a studiat la o școală obișnuită din sat. Colegii de clasă nu o plăceau pe Ecaterina. Motivul urii a fost bârfa răspândită de adulți. Au numit-o străină, i-au spus ei și părinților ei să se întoarcă de unde au venit. Au existat mai multe motive pentru acest lucru. În primul rând, Lucia, care a devenit prietenă apropiată cu vecina ei Dima, a avut o soție și 2 fii. Dima a ajutat-o pe Lucia să-și îmbunătățească viața de vecină, deoarece nu s-ar fi așteptat la ajutor de la Serghei. S-a întors acasă târziu și s-a întins pe canapea să se odihnească. Comunicarea lor s-a transformat în prietenie și apoi într-o poveste de dragoste. Dimel simțea că o femeie atât de frumoasă și educată ca Lucia îi acorda atenție. Desigur, întregul sat, inclusiv soția lui Dima, știa despre pasiunea lui pentru noul său vecin. Doar Lucia a fost învinuită pentru infidelitate. A ajuns, este angajat în DSFRU, vecinii au scuipat la vederea ei. Lucia nu se temea de răutatea vecinilor. Era fericită, de parcă ar fi găsit un al doilea suflu până la 30. Era îndrăgostită. Al doilea motiv al zvonurilor a fost Serghei. Știa de infidelitatea soției sale, dar nu se grăbea să facă scandal, pentru că soția vecinului, Svelana, i-a căzut în suflet. Odată s-a apropiat de Sokolov cu un coș cu ouă de casă, care repara leneș gardul. Ea a povestit despre temerile ei că soțul ei o vizitează pe Lucia prea des în timp ce Serghei este la serviciu. Făcu cu mâna. E o prostie, vecine. Lucia nu se întoarce de la serviciu. Nu-i pasă de soțul tău. Nu înțeleg de ce soțul meu o vizitează atât de des dacă o are pe a ei. Se încruntă Svelana. Am vrut 2, dar și... Svelana a înjurat, a scuipat în pământ, a mers în grabă spre casa ei, lăsând coșul la picioarele lui Sokolov. A avut grijă de ea cu interes. Serghei nu mai auzise niciodată o femeie înjurând cu cele mai obscene cuvinte. Soția lui i-a interzis să înjure, iar ea însăși s-a purtat cu reținere. A fost greu pentru Sokolov să o egaleze pe Lucia. De-a lungul anilor de căsătorie, și-a dat seama că a greșit când s-a căsătorit cu această fată. Lucia l-a strangulat. Erau prea diferiți. Și în lume, el a simțit un spirit înrudit, simplu și necomplicat de convențiile educației unei persoane. Aruncând gardul, s-a dus la un vecin să vorbească. Așa a început povestea lor de dragoste. Serghei și-a ascuns cu grijă întâlnirile cu Svelana de soția sa și de toți ceilalți. Dar au fost totuși observați de vecini, fie într-un hambar, fie lângă o clădire abandonată a satului. Lucia a fost remarcată și în compania lui Dima bătrânele au început să bârfească. Polițistul vrea să-și ia soțul de la Svelana Osipova. Iar soțul ei este un bărbat moale care se târăște în spatele lui Svelana. Dimca știe.
Bârfele au ajuns la urechile Svelanei și Dimei. Nu au discutat despre asta. Lucia și Serghei s-au prefăcut că toate zvonurile sunt minciuni, o încercare de a se certa cu ei. Ecaterina a avut o perioadă dificilă. Toată ura sătenilor s-a revărsat asupra ei. Părinții și-au întors copiii împotriva fetei, au încurajat glumele dure și insultele. Din anumite motive, ei credeau că dacă Ecaterina nu mai merge la școala locală, familia Sokolov se va muta, se va întoarce în oraș și zgomotul pe care îl făcuseră în sat se va potoli. S-au înșelat. Ecaterina a fost transferată la o școală din oraș la cererea ei. Acum a plecat de acasă dimineața de vreme cu părinții ei, s-a dus la gară, s-a urcat în tren. Seara m-am întors, singur, înaintea tuturor. Am gătit cina, am făcut curățenie în casă și m-am așezat la teme. Apoi a venit Lucia, a luat cina și a ieșit la plimbare. Ecaterina era jenată de aceste plimbări ale mamei sale pe orice vreme, în care nu-și lua soțul și fiica cu ea. Dar Ecaterinei îi era frică să întrebe ceva. Serghei a fost ultimul care s-a întors, luând cina, mormăind ceva de neînțeles. Trebuie să reparăm roata căruței. La vecin, nu la noi. Voi merge. Și a plecat. Ecaterina, singură într-o casă întunecată, după ce și-a terminat lecțiile, și-a pregătit uniforma și s-a dus la culcare. Părinții s-au întors târziu. Ecaterina a început să observe că discutau ceva în șoaptă, închizând ușa dormitorului înainte de a merge la culcare. Se întreba dacă există vreun temei pentru zvonurile murdare. Cu cât Ecaterina devenea mai în vârstă, cu atât devenea mai convinsă că există. Lucia a încetat să-și mai ascundă relația cu vecinul ei. M-am dus fără rușine la el în mijlocul weekendului. Serghei a devenit și mai îndrăzneț. A propus divorțul. Lucia a fost de acord. Dar familia Osipov nu a vrut să divorțeze. Într-o zi, în timpul unei întâlniri obișnuite, Sokolov și Svelana stăteau întinși unul lângă celălalt, discutând ceva și râzând. El i-a cerut în căsătorie. Svelana era îngrozită. Să te căsătorești? Ești nebun? Atunci toată lumea va ști despre noi. Nu mi-e frică de asta, a răspuns Serghei, îmbrățișându-și amanta. Vreau asta. Spuneți-le cât timp se pot ascunde în magazin. Suntem criminali dacă ne îndrăgostim unul de celălalt? Soțul tău, cred, nu se va supăra. El însuși, presupun, visează să se căsătorească cu Lucia mea. Sokolov a râs. Svelana s-a sprijinit pe cot și l-a privit fără niciun zâmbet în ochi. Soțul meu îmi este credincios. Am depus un jurământ și vom fi împreună. Nimic nu ne va forța să ne părăsim unul pe celălalt. Sokolov s-a întunecat. În mod clar, Svelana nu avea de gând să schimbe nimic în modul de viață stabilit. O conversație similară a avut loc între Lucia și Dima mai târziu. Cuplul Sokolov s-a așezat în bucătărie, a băut ceai și a încercat să decidă ce să facă în continuare. Divorț. Nu are sens. Familia Osipov nu a vrut să divorțeze. Dar nici Sokolovii nu puteau trăi ca înainte, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Lucia a început să bea primul lucru, a renunțat la slujbă, a încetat să-l mai vadă pe Dima și a îngropat speranțele pentru un viitor luminos și fericit cu el, a turnat vodcă peste durerea ei. Mai târziu, Serghei i s-a alăturat. De asemenea, a părăsit fabrica, toată ziua în bucătărie a strigat cântece despre tinerețea pierdută și dragoste, a ridicat toasturi. Toate responsabilitățile pentru întreținerea casei și a părinților au căzut pe Ecaterina. Și-a găsit locuri de muncă cu jumătate de normă. După școală, a lucrat ca chelneriță și a vândut înghețată. Nu erau suficienți bani. Soții Osipov, care îi urmăreau pe vecini și cum beau de la ferestrele casei, au decis să se mute. A fost prea greu pentru ei să vadă asta. Ei credeau că ei sunt de vină pentru o astfel de cădere a Sokolovilor. Bârfa s-a întors. Bătrânele scuipau deschis în direcția lui Lucia sau Serghei când ieșeau la magazinul local pentru o băutură sau o gustare. Ecaterina a primit și ea. Visa să plece din sat, numărând zilele până la sfârșitul școlii majoratului și începutul unei noi vieți, fără fețele mereu bețe ale părinților ei și fețele nemulțumite ale vecinilor ei. Visul ei nu s-a împlinit așa cum și-a dorit Ecaterina. Părinții au băut, au fumat și au uitat să stingă mucul de țigară. A izbucnit un incendiu. Ecaterina s-a dus acasă după serviciu și a văzut o flacără puternică și mai multe mașini de pompieri de la distanță. Vecinii,
înghesuiți în jur, plângând și rugându-se. Ecaterina a plâns când a văzut că pompierii transportau 2 cadavre pe o targă. Serghei a murit imediat, inalând fum. Lucia a supraviețuit. Ea a fost dusă la spitalul districtual cu arsuri. Ecaterina a avut grijă de mama ei, a părăsit școala și munca și a petrecut noaptea în spital. Dar câteva zile mai târziu, Lucia a murit. În ultimele minute ale vieții ei, a sunat-o pe Dima. Ecaterina a rămas orfană. După înmormântare, s-a dus la cenușă, s-a asigurat că acum nu are unde să locuiască. Am început să mă gândesc ce să fac. Și apoi a apărut sora vitregă a lui Serghei. Ea a trimis o scrisoare în care i-a cerut fratelui ei să-i împrumute o sumă mare. Ecaterina a ajuns în oraș la adresa indicată pe plic. Mătușa Lidia a întâmpinat-o cu neîncredere. Cine suntem aici? Sunt fiica lui Serghei Sokolov, Ecaterina, s-a prezentat ea. Lidia a fost fericită, a târât-o pe fată în apartament, a așezat-o la masă și a început să o trateze cu tot ce se găsea în frigider. Cârnați! Vrei brânză? Să încălzești supa? Ecaterina a refuzat politicos. Mulțumesc, nu mi-e foame. Ea a povestit despre incendiu și moartea părinților ei. Fața Lidiei s-a schimbat. S-a așezat lângă Ecaterina la masă, a ascultat-o posomorâtă, a întrebat. Deci nu mi-ai adus bani? Nu am bani, a recunoscut Ecaterina jenată. Mi-am petrecut ultimul timp ajungând aici. Nu a mințit. În incendiu, toate documentele, toate rezervele părinților, echipamentele și lucrurile, tot ce putea fi vândut, au ars. Lidia a făcut o grimasă de nemulțumire. De ce ai venit, dacă așa stau lucrurile? Aș fi trimis o scrisoare și asta e tot. Ecaterina se uită la mătușa ei. Am crezut că mă vei lăsa să rămân dacă vei afla despre incendiu, despre tata. Lidia a râs și s-a ridicat de la masă. Da, desigur. Nu am ocazia să hrănesc o gură în plus. Dacă aș fi avut bani, nu i-aș fi scris răposatului tău tată să mi trimită. Chiar nu este clar. Ecaterina a dat din cap în tăcere. Înseamnă că mătușa nu îi va permite să locuiască cu ea. Trebuie să venim cu altceva. Poate că proprietarul magazinului unde vindea înghețată i-ar permite să locuiască în camera din spate? Este întunecat și înghesuit, dar cald. Puteți construi un pat din paleți și puteți dormi pe el. În timp ce se gândea așa, punându-și adidașii, a sunat telefonul. Lidia a deschis ușa. Un tânăr scund de 20 de ani cu o barbă neplăcută a intrat în apartament. S-a uitat la Ecaterina și a întrebat. Mamă, cine este acesta? Ecaterina. Ea a întins mâna. Fiica lui Serghei Sokolov. Tânărul a fost încântat. Oh, ne-a adus bani. Mult. Ecaterina ridică din umeri. Nu are bani, a răspuns Lidia în locul ei. Acesta este fiul meu, Mihail. Cel mai mare. Cea mai mică, Nicolae, este încă la școală. Ecaterina zâmbă amabil. Bună ziua! Fără bani, a spus Miche în loc să salute. De ce ai venit? Vrea să locuiască cu noi, a zâmbit Lidia. Miche s-a uitat la mama, s-a speriat. Cu noi? Cât vei plăti pentru cazare? Lidia a strigat de bucurie. Ea nu s-a gândit la asta, spre deosebire de fiul ei. Ecaterina, dacă poți plăti cazarea, atunci rămâi, desigur. Și vă simțiți bine și noi. Aveți locuințe, avem bani. Muncești, nu-i așa? A întrebat Miche. Ecaterina a dat din cap. Da, am câteva locuri de muncă cu jumătate de normă. 10.000, a spus Miche. Vor fi de ajuns 10.000 pe lună? Ecaterina a fost de acord. Lidia i-a permis să rămână. În plus, Ecaterina trebuia să se ocupe de treburile casnice, gătit, curățenie, spălat. Ecaterina a înțeles că nu are unde să meargă, așa că a încercat să-l mulțumească pe proprietarul apartamentului. După serviciu, m-am grăbit acasă să fac curățenie și să gătesc cina. M-am culcat târziu, pentru că după toată munca m-am așezat să-mi fac temele. Ecaterina era în clasa a 11-a, pregătindu-se pentru examene. A fost surprinsă de faptul că Mihail, fiul cel mare al Lidiei, nu lucra nicăieri, în ciuda faptului că familia avea nevoie de bani. Mihail nu a studiat, s-a trezit dimineața târziu,
a luat micul dejun și s-a dus la cazinou. Acest hobby al său a dus familia la ruină. Mihail a luat un împrumut, pe care acum Lidia nu îl putea rambursa cu salariul ei modest de secretară. Fiul ei cel mic, Nicolae, nu s-a grăbit să-și ajute mama. El credea pe bună dreptate că dacă fratele mai mare era cauza tuturor problemelor, atunci acum ar trebui să rezolve toate acestea. De exemplu, găsește-ți un loc de muncă. Mihail a fost împotrivă. El l-a acuzat pe fratele său mai mic de egoism. Întotdeauna te gândești doar la tine. Dacă încep să lucrez, nu voi putea juca. Dacă nu pot juca, voi fi dat afară din club, voi pierde avantajul. Nicolae i-a ascultat tiradele în tăcere, uitându-se din când în când la Ecaterina. Îi plăcea noua vecină, tăcută și calmă, deși nu semăna cu Lidia, care făcea mereu scandaluri din senin, sau cu Mihail, care, într-un acces de furie din cauza pierderii, își bătea adesea fratele mai mic. Banii pe care Ecaterina i-a plătit pentru a trăi au fost folosiți pentru a plăti datoria. Îi mai rămăsese foarte puțin în mâini. Era suficient să cumpăre alimente și să plătească călătoria pentru a studia și a munci. Șeful Ecaterinei a observat că a slăbit și a slăbit. Știa ce tragedie li s-a întâmplat părinților ei. A oferit ajutor în mod constant. Poate vei da tura de mâine? Te vei odihni? Poate ai nevoie de bani? Nu uitați să întrebați. Cu toții am devenit o mare familie aici. Ecaterina a acceptat cu recunoștință un ajutor financiar modest. Am amânat-o. Nu i-a spus mătușii sale nimic despre banii ei puși deoparte, despre locul în care erau păstrați. Ecaterina nu știa încă că Lidia, când a venit acasă înaintea ei, s-a grăbit la dulapul unde locuia Ecaterina și l-a percheziționat, căutând alcool, țigări și alte lucruri interzise, despre care o avertizase pe nepoata ei de la început. Dacă o fac, vei pleca de aici. A găsit banii într-unul dintre manuale, a zâmbit și i-a ascuns în buzunar. Ecaterina, când a descoperit pierderea, a întrebat cu precauție. Mătușă Lida, mi-ai luat banii? Ce bani? Lidia a privit-o pe Ecaterina surprinsă prin ochelarii de citit. Aveam bani în manual. Ah, trăgea Lidia. Nu am făcut-o. Crezi că am început să-ți dau cu piciorul în lucruri? Că sunt un hoț? Ecaterina zâmbit confuză. Unde s-au dus atunci? De unde știu? Lidia a strigat iritată. Cred că da. Suspiciunea Ecaterinei a căzut asupra celui mai mic dintre cei doi frați, Colca. Stătea constant în dulapul ei, încercând să-și facă prieteni. A povestit tot felul de lucruri despre familia sa, mama și frații săi, despre el. Ecaterina i-a tolerat prezența, deși el a deranjat-o cu pălăvrăgeala lui. Este posibil să-l dai afară pe proprietarul casei în care locuiești? Îi era frică să se certe cu Nicolae și cu mama lui. În acea zi, Nicolae, ca de obicei, a venit la ea. A început să vorbească despre cum a decurs ziua la școală. Ecaterina l-a privit sever și l-a întrerupt. Nu mi-ai luat banii. Nicolae a fost surprinsă. Ce bani, Ecaterina? Al meu. Șeful mi le-a dat. Întregul magazin a contribuit încetul cu încetul pentru a mă ajuta. Stăteau chiar acolo în manual. Nicolae s-a enervat. Crezi că le-am luat? Ei bine, da, Ecaterina. Credeam că suntem prieteni. A sărit afară, a fugit din dulap, trântind ușa. Un Mihail nemulțumit a venit la zgomot și a început să-și certe fratele. Mă împiedicați să învăț strategia. Găsește-ți deja un loc de muncă. Nicolae a strigat înapoi. A început un fel de agitație. Ecaterina a ascultat cu groază ce se întâmpla în spatele ușii. În cele din urmă, Lidia a ieșit și i-a separat pe frați. Mihail a dat vina pe Ecaterina pentru tot. Lidia a deschis ușa dulapului cu piciorul și s-a uitat la nepoata ei. Ești nebun! Ia șuieră! De ce îi pui pe băieții mei unul împotriva celuilalt și te certi? Nu ți-am luat banii, nu i-am luat, nerușinat. Ecaterina s-a simțit rușinată. Din ce a decis că banii au fost furați? Ce a făcut-o să creadă că familia care a adăpostit-o a făcut-o? Poate că banii au căzut din manual când l-a deschis la școală? Poate chiar mai devreme? Povestea a fost uitată. Ecaterina a observat din când în când că lucrurile, când se întorceau acasă de la muncă și studii cu jumătate de normă,
nu erau în locurile în care le-a lăsat. Dar multă vreme am crezut că este doar paranoică. De fapt, Lidia a continuat să-și caute lucrurile în speranța de a găsi mai mulți bani. Cele din trecut au fost suficiente pentru ca ea să-și facă o tunsoare la modă, să facă lac de unghii și să cumpere cizme bune pentru primăvară. Lidiei nu i-a fost rușine să fure. Ea credea că dacă o lăsa pe Ecaterina să stea în apartamentul ei, o adăpostea, atunci avea dreptul deplin la banii nepoatei sale, deoarece tot ceea ce îi dădea era cheltuit pentru plata datoriilor fiului ei. Lidia îi amintea constant Ecaterinei că ar trebui să fie recunoscătoare pentru locuință. Dacă nu ar fi fost eu, ai fi fără adăpost undeva, rătăcind prin vecinii tăi ca o rudă săracă. Înțelegi asta, sper? Înțeleg, mătușă Lida, a răspuns Ecaterina, fumând farfuriile. Grozav. Mihailnia a cerut un castron pentru cină. Face. Sunt 3 bucăți și câteva resturi vor fi suficiente și pentru tine. Da, mătușă Lida, o voi face. Vara se apropia. Au avut loc primele examene finale. Ecaterina a trecut-o cu succes pe a ei, cu care a fost felicitată de toată lumea, cu excepția Lidiei. Era furioasă. Nicolae a picat matematica. Acum a fost necesar să caute bani pentru educația sa, deoarece nu a trecut programul finanțat de stat. Lilia a încercat să-și trimită fiul la muncă pentru ca el însuși să fie responsabil pentru greșeala lui. Dar Nicolae nu a fost de acord cu încăpățânare. De ce trebuie să muncesc când Mihail nu a lucrat nicăieri de 3 ani, stând pe gâtul tău? Ecaterina a auzit vocea lui Nicolae când s-a întors acasă de la slujba ei cu jumătate de normă. Pentru că este fratele tău, are un scop. Va putea să ne scoată din sărăcie într-o zi. Cred în el. Ești o proastă. Mamă. Conversația a avut loc în spatele ușilor închise ale bucătăriei. Ecaterina s-a dezbrăcat. Am observat că Mihail își asculta mama și fratele, deschizând ușa camerei sale. Când a văzut-o, s-a simțit jenat. Și tu? De ce atât de târziu? Am făcut o curățenie generală. O fac în fiecare joi. Ecaterina ridică din umeri. Miche se încruntă. În timp ce erai plecat, nu ne-am certat așa. Nu ne-am certat deloc până când nu ai apărut aici. Ecaterina nu a spus nimic. S-a încuiat în dulap. Voia să-i spună multe acestui prost infantil. Dar am decis să aștept puțin până în momentul în care voi obține o cameră într-un dormitor și mă voi muta. Da, va spune totul mătușii și fraților ei la despărțire. Nicolae a fost încă luat cu un buget redus. Lidia a vândut singurii cercei, l-a vizitat pe rector și l-a mituit. Ea i-a spus fiului ei, îmi datorez tot restul vieții acum, înțelegi? Nu erau doar cercei, ci un cadou de la tatăl tău, singurul. Nicolae a vărsat lacrimi și a promis mamei sale. Nu voi uita niciodată ce ai făcut pentru mine, mami. Ecaterina a trecut toate examenele, a intrat la facultatea de medicină, așa cum și-a dorit, dar nu a putut obține o cameră. În acel an, erau mulți studenți finanțați de stat. Pur și simplu nu erau suficiente locuri pentru toată lumea în cămin. Ecaterina, cuprinsă de groază, i-a povestit mătușii ei despre toate. Nu va putea plăti pentru o locuință închiriată, pur și simplu nu își va putea permite o astfel de sumă. În plus, când începe studiul, va trebui să renunți la un loc de muncă cu jumătate de normă, pentru că nu va mai rămâne timp pentru el. Ecaterina era disperată. Lidia i-a bătut mâna și a zâmbit dulce. Ecaterina, dragă, rămâi. Serios? Ea s-a bucurat. Te deranjează? Lidia nu era împotrivă. Era bucuroasă că nu își va pierde menajera gratuită în persoana Ecaterinei și venitul lunar. Ecaterina a rămas să locuiască cu mătușa ei. Combinarea studiilor universitare, a muncii cu jumătate de normă și a responsabilităților casnice a fost mult mai dificilă decât credea. Ecaterina nu a dormit suficient. A slăbit mult. Dar Lidia și fiul ei păreau absolut fericiți. Nicolae pare să fi uitat de existența mamei sale de îndată ce s-a mutat din ea. Contrar promisiunilor sale, nu a vizitat-o, nu a sunat-o pe Lidia. Și ea a continuat să-i trimită bani în mod regulat și l-a sunat. L-a întrebat. Fiule, nu ai mai intrat de atâta timp. Mi-a fost dor de tine. Rulați cel puțin o oră. Voi cumpăra tortul tău preferat. Miche nu a ieșit din cameră toată ziua. A stat ore în șir în fața unor cărți,
S-a ridicat doar pentru a merge la toaletă. A mâncat chiar și la biroul său din dormitor. Suferind de singurătate și abandon, Lidia a început să-i spune Ecaterinei despre fostul ei soț în timp ce ea pregătea cina și spăla vasele. Arcadi Sinițin, soțul Lidiei, a părăsit-o. L-a lăsat cu 2 copii voinței sorții. S-a dus la un asistent tânăr și fără copii. Înainte de divorț, Lidia nu lucra, se bucura de ceea ce se cumpăra cu banii soțului ei. Și Arcadi a câștigat bine. După divorț, a rămas fără nimic. A fost un noroc că, într-o explozie de noblețe, Arcadi a reînregistrat apartamentul, altfel ea și copiii nu ar fi avut unde să locuiască. El este fericit acum, arcașa ei. Locuiește în străinătate, se bucură de viața și compania unei soții tinere și frumoase. Și ea, Lida, a fost forțată să-și găsească un loc de muncă pentru a-și pune copiii pe picioare. Lida și-a încheiat povestea cu un avertisment. Nu îndrăznești să te căsătorești până nu găsești un loc de muncă decent. Înțelegi? Ecaterina a zâmbit. Da, înțeleg. Și nici bărbați. Nu am de gând să-ți rezolv încă problemele. A căscat Lidia. Bine, vorbim. Este prea târziu. Ecaterina, singură și în tăcere, a spălat vasele, a luat cina, s-a dus la dulapul ei să se pregătească pentru seminar. Inima mea era neliniștită după cuvintele mătușii mele, pentru că Ecaterina zbura literalmente de câteva zile. Motivul a fost Nikita, un tip care a început brusc să o curteze. Nikita a studiat cu Ecaterina la aceeași universitate. Tatăl său deținea o rețea de clinici private, mama sa lucra acolo ca dentist. Nikita însuși a studiat pentru a deveni dentist, era mai în vârstă decât Ecaterina. Când am văzut-o la pauză pe coridor, m-am îndrăgostit. A venit să facă cunoștință, dar a fost refuzat. Nikita a început să o privească pe Ecaterina de pe margine. Mereu singur, mereu obosit, mereu învățând ceva. Și-a dat seama că o fată era foarte puternică, dar cel mai probabil s-a săturat să fie așa și să poarte totul asupra ei. Prin urmare, în loc de o altă invitație la o întâlnire de la el, Ecaterina a auzit odată. Pot să te ajut? S-a uitat absent la Nikita. În jur, de-a lungul coridorului, studenți în halate albe alergau de colo-colo, discutând ceva. Ajutor? Ei bine, da. Aceasta este anatomia. Am un rezumat din primul an. Pot împărtăși. Ecaterina ridică din numeri. Dacă vrei. A doua zi, Nikita i-a adus notițele. Ochii Ecaterinei s-au dezlănțuit. Memorase notițele în câteva nopți și acum putea învăța cu ușurință altceva la cursuri, răspunzând la întrebările lectorului și fără a trezi nicio suspiciune. Nikita i-a mai adus câteva notițe. Și apoi, dintr-o dată, mi-a dat o pereche de Adidas scumpt. Ecaterina nu a vrut să-i accepte. Apoi a arătat spre talpa ei ruptă. Ai de gând să mergi așa? Haide, nu este greu pentru mine. Vrei să te rănești și să renunți la institut din cauza absențelor? Ecaterina s-a cutremurat. Acesta era ultimul lucru pe care și-l dorea. Ea și-a pus Adidas noi, iar Nikita i-a aruncat pe cei vechi la coșul de gunoi. După ce și-a admirat darul pe picioarele Ecaterinei, a fugit în clasă. Și-a luat rămas bun. Ne vedem, Torn. Această poreclă s-a lipit de Ecaterina. Nikita i-a spus așa. Apoi Ecaterina a început să se numească Torn și băieții din grup. Cineva i-a văzut notițele și i-a cerut să citească. Ecaterina a refuzat. Colegii de clasă care au văzut-o pe Nikita alergând după ea au numit-o și pe Ecaterina un ghimpe, dar dintr-un motiv diferit. Un astfel de tip are grijă de ea și ea își întoarce nasul. Dacă Blochein m-ar fi curtat, m-aș fi căsătorit cu el cu mult timp în urmă. Ce poți lua de la ea? Ghimpe? Da, un ghimpe. Și nici să nu-mi spui. Odată l-am întrebat ce fel de relație are cu Nikita, iar ea mi-a răspuns. Nu este treaba ta. Uf, ce nepoliticos. Un ghimpe. Ghimpe. Ecaterina s-a îndrăgostit de Nikita. A cucerit-o cu grijă și grijă. Ecaterina și-a amintit cuvintele mătușii ei și nu a îndrăznit să-i prezinte pe Nikita și rudele ei. Părinții lui Nikita au primit-o pe Ecaterina foarte rece. Nu avea moștenire, nici relații, nici nume. Tatăl său a sunat-o odată pe Nikita pentru o conversație după ce a dus-o pe Ecaterina acasă și s-a întors.
Înțelegi că nu poți trage cu fata asta. Vă va trage în partea de jos. Prostii, pufni Nikita. Ecaterina este o fată deșteaptă. Bună, bună. De ce te gândești la ea așa? Este o marginală, a strigat Blochein. Știi cum au murit părinții ei? Ți-a spus? Da. Știi că locuiește în dulapul mătușii ei? Da, tată. Știi. Și a îndrăznit să o târască aici. A scuipat Blochein cu salivă. La mine acasă. Certurile dintre tată și fiu au devenit frecvente. În cele din urmă, Nikita nu a mai putut suporta și a ieșit din casă, trântind ușa. La început, a vrut să locuiască cu Ecaterina, dar mama sa nu i-a permis să se umilească atât de mult. Am aruncat niște bani pe card și apoi am sunat. Închiriază un apartament. Unul bun. Locuiește acolo până când tatăl tău se răcește. Voi încerca să-l ademenesc, a spus ea. Nikita i-a mulțumit mamei sale și a găsit un loc unde să locuiască. Seara, a văzut-o pe Ecaterina plecată de la serviciu, a mărturisit că a plecat de acasă. Ecaterina s-a numit imediat responsabilă pentru ceea ce s-a întâmplat. Este vina mea. Tatăl tău se comportă așa din cauza mea. Nikita a făcut o grimasă. Nu, Ecaterina, a fost întotdeauna așa. Nu te gândi la asta. Și ce să fac acum? Live. A zâmbit el. Lidia s-a uitat pe fereastră, stinând lumina. Am fumat nervos o țigară după alta. O prietenă de la serviciu i-a împărtășit ultimele bârfe. Lidia a aflat că Blochein, proprietarul clinicilor private, și-a dat fiul afară din casă pentru că a adus o mireasă fără rădăcini în casă. Am aflat și din gură în gură că această mireasă era Ecaterina. Lidia nu și-a crezut prietena la început. A decis că este nebună sau că a încurcat ceva. Ce tip și-ar râvăni nepoata? Ce poate oferi? Servicii de gătit? Văzându-le pe Ecaterina și Nikita ținându-se de mână în curte, Lidia a fost uimită și a șoptit furioasă. Ah, nenorocito! Ecaterina și-a luat rămas bun de la Nikita, a urcat în apartamentul mătușii sale. Insulte și reproșuri au plouat asupra ei din prag. Credeam că nu voi ști nimic. Ce păcat! Ea a distrus familia altcuiva. Și ea a distrus-o pe a noastră. Pentru că încă se jignește pe mine. M-ai convins să fac asta, nu-i așa? Admite! Ecaterina și-a ridicat mâinile împăciuitor. Mătușă Lida, despre ce vorbești? Nu am făcut așa ceva. Dacă acest purice, tatăl său, decide să se răzbune pe mine și pe băieții mei din cauza ta, dacă suntem răniți, te sugrum personal, înțelegi? A strigat Lidia ca și cum ar fi ieșit din minți. Miche, uitând de joc, s-a plecat pe ușa camerei sale și a urmărit cu atenție cearta. Vrei să-l părăsești? Întrebă Lidia pe un ton de ultimatum. Ecaterina a clătinat din cap. Nu, în niciun caz. Îl iubesc și el mă iubește pe mine. Tatăl lui nu va face nimic. Calmează-te. Probabil că a zburat deja, a zâmbit Lidia veninos. Piston. Am lăsat-o înăuntru, ca pe propria mea fiică, și ea îndrăznește să mi-o aducă în tiv. Nu sunt însărcinată, s-a enervat Ecaterina. Despre ce vorbești? A se scuza. Ei. Lidia a țipat în loc să-și ceară scuze. Ecaterina s-a întors în tăcere și a ieșit. Lucrurile zburau în spatele ei, jachete și pantaloni scurți, pantofi, manuale. Lidia a aruncat totul pe scară, apoi a închis ușa cu un zgomot, nu a uitat să scuipe în direcția Ecaterinei. Ecaterina s-a ghemuit și și-a împachetat lucrurile. Am sunat-o pe Nikita. Nu a avut timp să plece încă. S-a întors. A ajutat la transportarea lucrurilor Ecaterinei la mașină. Uitându-se la sandalele cu bandă adezivă și la treningul spălat, a întrebat. Ești sigur că ai nevoie de toate astea? Poate ar trebui să cumpărăm altele noi? Ecaterina a râs. A înnebunit. Nu, nu pot sta pe gâtul tău. Poate m-aș bucura dacă te-ai așeza pe gâtul meu, a zâmbit Nikita. Ecaterina a examinat din nou gunoiul pe care urma să-l ia cu ea într-o nouă viață. Surz. Da, Nikita are dreptate. Trebuie să lăsați totul la groapa de gunoi imediat. A dus-o în apartamentul în care locuia. A arătat dulapurile. Baia. Ecaterina a făcut un duș și-a schimbat hainele,
A aprins lumina din bucătărie și s-a așezat să ia notițe. Nikita s-a apropiat din spate, s-a uitat peste umăr înscris. Oh, ai ajuns în acest punct. Ajutor? Nu, înțeleg totul până acum, a răspuns Ecaterina. Apoi Nikita a sărutat-o pe gât și s-a dus la aragaz, unde pregătea cina. Ecaterina roș. Abia acum și-a dat seama că locuia cu un bărbat, cu iubitul ei. După cină, Nikita s-a dus la culcare, a chemat-o pe Ecaterina la culcare. Nu mai înghesui. Mâine nu vei dormi suficient și vei da din cap cu viteză maximă. Vino aici. Ecaterina s-a întins ascultător lângă ea. Nikita a înfășurat-o și a îmbrățișat-o. I-a urat noapte bună. Și a adormit. Ascultându-i sfărăitul, Ecaterina cu greu și-a putut stăpâni râsul. Nu așa și-a imaginat prima lor noapte. Dimineața, Nikita a dus-o la școală. I-a promis că o va întâlni seara de la un loc de muncă cu jumătate de normă și a mers la cursurile lui. Toată ziua, Ecaterina nu s-a putut gândi la nimic altceva decât la întoarcerea acasă. Îi plăcea să doarmă într-o îmbrățișare, să pună deoparte vasele și să râdă fără teama de a fi văzută. Acum era oficial un cuplu. Nimeni nu o mai suna pe Ecaterina Torn. Acum era vrăjitoare. Vrăjitoarea s-a certat cu fiul ei. El a plecat de acasă din cauza ei. Despre ce vorbești? Colegii de clasă a Ecaterinei șopteau pe coridor. Și cum rămâne cu clinicile? Cui va merge totul? Înțeleg. Cui? Ecaterina. Ei bine, vrăjitoare, nu-ți dai seama dacă te uiți la ea. Nimic neobișnuit. Obișnuit. În liniște. Mutidiavolii sunt fete găsite. Blochein nu a vorbit cu soția și fiul său timp de o săptămână. O săptămână mai târziu, a renunțat. A venit în dormitorul soției sale cu o mărturisire. El a plâns în brațele ei, cerându-i iertare. Nu am vrut să-l dau afară. Știu, Blocheina a mângâiat ușor părul subțire al soțului ei. Ai vrut să-l protejezi, băiatul nostru. Înțeleg totul. Cum îl aduc înapoi? Blocheina a întrebat brusc. Nu cred că a renunțat la totul pentru o fată. Nu se va întoarce fără ea, a ridicat din umeri soția lui. Sau se va întoarce, dar fără ea. Aveți puțină răbdare. Mai devreme sau mai târziu, va juca suficient și își va da seama de toate. Blochein s-a liniștit. A început să-i trimită bani fiului său. Nikita a trăit fără să-și refuze nimic. Ecaterina a preluat treburile casnice pentru a nu arăta ca un agățător în ochii ei. Nikita a început să se uite din ce în ce mai des în bar după școală, pentru a nu-și petrece timpul singur în timp ce Ecaterina studia. Nu și-a luat studiile la fel de în serios ca ea. Timp de 5 ani, m-am obișnuit cu faptul că nu este necesar să știi totul și să înveți când poți doar să aduci bani profesorului și să obții un permis. Ecaterina nu era supărată pe Nikita. Dimpotrivă, la început i-a plăcut că acasă era liniște, nimeni nu a interferat cu învățarea unui capitol din manual. Cu toate acestea, apoi a început să observe că Nikita se întorcea beat, că mirosea parfum de femeie. A negat totul, asigurându-se că și-a petrecut seara cu prietenii, pregătind un proiect comun. Ceea ce Ecaterina nu a crezut. Nikita a convins-o cu sărutări și îmbrățișări. Odată m-a apucat și m-a târât în dormitor. Ecaterina era speriată. Ești beat. Te iubesc, a răspuns Nikita, punând-o în pat. Ecaterina l-a privit în ochi. Era atât de multă onestitate în ele. Te iubesc, a repetat Nikita, descheindu-și cămașa. Vino aici. Timp de câteva săptămâni, s-a comportat ca un bărbat. M-am întâlnit cu Ecaterina după serviciu, am gătit cina, am făcut un masaj. Și apoi a început brusc să dispară undeva până târziu în noapte. Cu cât Ecaterina striga mai mult la el, cu atât devenea mai furioasă, cu atât reconcilierea era mai pasională. Ea o întreba adesea pe Nikita ce ar face dacă ar avea un copil. Nikita a râs. Ei bine, ce? Ne vom căsători, îl vom crește. Așa face toată lumea, nu-i așa? Ecaterina era calmă în privința viitorului ei. Nikita s-a comportat ca un bărbat adevărat pe care se putea baza, chiar dacă uneori mergea la bar. Ecaterina a considerat că acesta era micul său defect. Ea însă și ea avea defect. A gătit prost, potrivit lui Nikita. Nu înțelegea deloc moda și fotbalul. Nu avea nimic de vorbit cu ea.
Dar Nikita îndură toate imperfecțiunile ei cu ea. Asta înseamnă că ea va îndura și eforturile lui. Ecaterina a aflat despre sarcină din întâmplare. În timpul prelegerii, s-a simțit rău și s-a dus la baie. Acolo a vomitat. Ecaterina a decis că a fost otrăvită cu mâncarea de la cantină, dar îndoielile au apărut în sufletul ei. Prin urmare, după ore, a mers la clinica prenatală. Și am auzit-o de la doctorul de acolo. Felicitări! Mami! 5 săptămâni! Ecaterina s-a întors acasă în ceață, pe picioare de bumbac. Era bucuroasă să aibă acest copil, dar era copăleșită de frică. Ce va spune Nikita? Cum va reacționa la sarcină? Aceasta este o responsabilitate atât de mare pentru el. Va fi necesar să se îngrijească atât de Ecaterina, cât și de copil. Nikita nu era acasă când a intrat în apartamentul întunecat. Încet a făcut un duș și a decis să gătească o cină festivă. Seara târziu am auzit o încăierare la ușă. Mi-am dat seama că Nikita era cea care se întorsese. Am ieșit să-l întâlnesc. Nikita a văzut-o pe Ecaterina. A zâmbit. Ecaterina, mă întâlnești? Da, l-a așezat pe puf și l-a ajutat să-și scoată pantofii. Haide, am o surpriză. Cu picioarele nesigure, Nikita a urmat-o în bucătărie. A văzut masa pusă și a râs. Oh, bravo! Este ceea ce ai nevoie. Mi-e atât de foame. S-a așezat și a început să mănânce cu lăcomie puiul cu mâinile direct din farfuria de servire. Hatia îl privi stânjenită, așteptând momentul potrivit. Nikita s-a uitat la ea surprinsă. Ce nu mănânci? Nu ți-e foame? Nu, nu pot mânca. Nu mă simt bine, a murmurat Ecaterina. Nikita clătină din cap. Aici. Și-am spus că înghesuirea nu va duce la bine. Nu ai ascultat? Nu este vorba despre înghesuială. Sunt însărcinată. Nikita s-a sufocat cu o bucată de carne și a tușit. Ce ai spus? Sunt însărcinată. Și-a șters gura în cămașa cu mânecă, s-a ridicat de la masă și a intrat neliniștit în bucătărie. Care este termenul? 5 săptămâni. 5. Ei bine, mai poți avea timp. Cunosc un medic bun. Nikita a început să vorbească despre clinica unde se fac avorturi. Despre cunoștința tatălui său, Dr. Schultzet. Ecaterina îl ascultă cu ochii mari. Nikita nu dorea un copil. El a trimis-o la avort. Ecaterina a plâns. Ai spus că ai fi fericită dacă am avea un copil. Nikita a râs nervos. Voi fi foarte bucuros. Dar nu acum. Ecaterina. Draga mea, uită-te la noi. Șomeri, fără locuință proprie. Ce putem da acestui copil, spunem? Imaginea unui protector și a unui om puternic s-a prăbușit. Ecaterina se uită printre lacrimi la Nikita, grăbindu-se prin bucătărie. Ce a făcut-o să creadă că va fi un soț bun? Nikita a tăcut. Ei bine, ce zici? Mergem? E târziu astăzi. Mâine dimineață. Nu ești de acord? Ecaterina a răspuns ferm. Voi păstra acest copil. Nikita pufni. Pentru numele lui Dumnezeu. Dar nu vă bazați pe mine. Am nevoie de o băutură și ceva de mâncare. Nikita a examinat dulapurile din bucătărie. Nu am găsit nimic. A ieșit pe hol și a început să-și tragă jacheta. Voi ieși. Trebuie să mergi. Poate voi găsi un bar. Nu mă aștepta. Ecaterina l-a urmat cu ochii, apoi a plâns. A fost atât de rănită de trădarea lui Nikita. Cum a putut cineva să-l creadă atât de mult timp? Ecaterina a adormit, așezându-se la masă. M-am trezit cu ceasul deșteptător. M-am spălat pe față cu apă rece pentru a spăla urmele lacrimilor de ieri. M-am dus să studiez. Colegii de clasă i-au observat fața umflată și au început să șoptească. Probabil că au fugit. A părăsit-o. Asta e tot. Bineînțeles că am făcut-o. Totul a dus la asta. Nikita nu a apărut seara. Nu a răspuns la apeluri. Ecaterina era epuizată. Disperată l-a sunat pe tatăl lui Nikita. Blochein a ridicat telefonul și a țipat, recunoscând vocea Ecaterinei. Îndrăznești să mă suni? O vei face. Marginal. Cine te-a trimis? Admite. Cât te-au plătit? Voi plăti de 2 ori mai mult dacă îmi lași fiul în pace. Mama lui Nikita a fost mai puțin verboasă.
Deci nu știu unde este Nikita. Toate cele bune. Ea mințe. Nikita a apărut dimineața acasă la părinții săi. I-a povestit mamei sale totul în timp ce tatăl său dormea. Întrebă el, îngropându-se în umărul ei. Ce ar trebui să fac, mamă? Ea a zâmbit. A mângâiat capul fiului ei. E în regulă, fiule, o să rezolvăm problema. Când Blochein s-a trezit, a avut loc o conversație între el și Nikita. Tatăl său l-a convins pe Nikita să părăsească orașul pentru o vreme, pentru a-și lua o vacanță. În acest timp, el și soția sa se vor ocupa de Ecaterina. Nikita a fost de acord. După amiaza, se grăbea deja la aeroport. Familia Blocheins a decis să scape de Ecaterina și de copilul ei în liniște, fără a atrage atenția. Au ascuns locul de reședință al fiului lor, au refuzat să-și accepte nepotul. Luna s-a încheiat. A fost necesar să plătească pentru apartament. Ecaterina nu știa unde să meargă de rușine când proprietarul apartamentului a venit și a cerut să facă o plată. Nu am acești bani, a recunoscut ea. Ai fost plătit de logodnicul meu, Nikita. A dispărut undeva și nu l-am putut contacta de mult timp. Ce-mi pasă? Bărbatul a lătrat. Plătește sau pleacă. Ecaterina a ales a doua opțiune. În timpul serii, mi-am împachetat lucrurile, am făcut curățenie și am dat cheile proprietarului nemulțumit. Adusese deja cu el un nou chiriaș, un tip scund. Ecaterina s-a așezat pe o bancă în curtea casei și a pus geanta lângă ea. Nu aveam unde să mergem. Mândria Ecaterinei nu i-a permis să se întoarcă la mătușa ei. Nu a putut veni la părinții lui Nikita din același motiv. Neputând să se gândească la ceva mai bun, Ecaterina s-a dus la magazin, l-a deschis cu cheia și a căzut în cămară. Printre rafturile cu mâncare și căni, mi-am făcut un pat dintr-o jachetă și pulovere. M-am dus la culcare complet epuizat. Dimineața am repetat notițele. M-am grăbit la universitate. În acea zi, a primit prima miustrare de la un profesor pentru că a dormit în timpul unei ore. Dacă tu, Sokolova, vrei să dormi, atunci fă-o acasă și nu în clasă, arătând o lipsă flagrantă de respect. Ecaterina a ascultat în tăcere plângerile. Nu avea nimic de spus. După cursuri, venea la magazin. Acolo am alergat nas în nas cu proprietarul. Era furios. Ecaterina, a venit o inspecție. Ți-au găsit lucrurile în camera din spate. Ce este acesta? Știi cât de scrupuloase sunt. Nu am unde să locuiesc, a răspuns Ecaterina, lăsându-și capul în jos. Tipul a dispărut. Nu este nimic de plătit pentru apartament. Șeful ei a cedat. A dispărut? Ei bine, cum este? Încotro? Nu știu, a strigat Ecaterina. Gata, Volodia Vladimirovic, nu mai înțeleg nimic. Bărbatul a îmbrățișat-o, a bătut-o pe spate încurajator. După ce a ascultat povestea, a spus Ecaterina. Trebuie să mergi la Blochein, la părinții lui. Ar trebui să știe despre nepotul lor și ar trebui să te ajute. Ecaterina, după ce s-a calmat, și-a făcut tura, apoi a luat lucrurile din camera din spate și s-a dus la casa familiei Blochein. Au întâlnit-o acolo fără prea multă bucurie. Când au aflat că Ecaterina este însărcinată, nu le-a fost rușine. Blochein oftă, uitându-se la ea de pe veranda înaltă. Ce vrei de la noi, Ecaterina? Nu am unde să locuiesc, a răspuns ea sec. Eu și nepotul tău. Nu te putem lăsa să intri în casă, a răspuns Blochein. Pot să-ți închiriezi un apartament. Vei fi mulțumit de această opțiune? Ecaterina a fost de acord. Blochein și-a plătit locuințele. S-a întors în apartamentul din care fusese dat afară de proprietarul ei în dimineața precedentă. Ne vedem în 8 luni, a cântat el, înmânându-i cheile Ecaterinei. Este o plăcere să am de-a face cu tine. Și tu ești chiriaș, își aminti brusc Ecaterina. Unde este? De unde știu? A râs bărbatul. De ce nu ai spus mai devreme că îl cunoști pe Blochein? Ecaterina i-a închis ușa în față ca să nu fie nevoită să răspundă la întrebări nerușinate. M-am dus la culcare. Dimineața am gătit terci pentru mine. M-am așezat la micul dejun. S-a auzit o bătaie la ușă. Era mama lui Nikita. I-a vorbit foarte amabil cu Ecaterina. A întrebat-o despre bunăstarea ei. Apoi a spus: voi avea grijă de tine în timp ce porți copilul fiului meu.
Pentru că aceasta este responsabilitatea mea. Dar nu înțeleg cum ai reușit să rămâi însărcinată în astfel de condiții. Pe ce se baza? Nici măcar nu ești căsătorit. Ecaterina ridică din umeri. Nikita a spus că vrea copii, apoi s-a răzgândit. Sunteți încă copii, a zâmbit Blocheina dezaprobator. Bine, mă duc. Nu te voi face de rușine. După ce a despărțit-o, Ecaterina a început să se pregătească pentru studii. După unul dintre cursuri, decanul a invitat-o la el și s-a oferit să se așeze pe un scaun. Sokolova, este adevărat? Așteptați un copil? Ecaterina a dat din cap nesigură. Cine este tatăl? Nikita Blochein. Decanul respiră adânc. Da, nu a existat niciodată un astfel de scandal în memoria mea. Știi măcar ce spun despre tine. Au ajuns zvonurile la tine. Ecaterina și-a lăsat capul în jos. Desigur, știa. Vrăjitoarea l-a defăimat pe moștenitor. A fugit de la el pentru banii tatălui ei. Din exterior, totul arăta așa, probabil. Dar ea știa adevărul. El și Nikita se iubeau. El a căutat-o, și nu invers. Unde este Blochein? Se spune că și-a luat o vacanță. Ecaterina s-a scuturat. Vacanță? Da, timp de 6 luni. Nu știai. Ai avut o viață interesantă, râse decanul. Aceasta înseamnă că Nikita a fugit, temându-se de responsabilitatea pentru copil. Ecaterina avea suspiciuni rele. Știu părinții lui? Știu. Toată lumea știe, Ecaterina. De aceea v-am invitat. Trebuie să facem ceva în privința asta. Poziția ta interesantă face ca universitatea noastră să nu fie mai puțin interesantă. Mă înțelegi? Ecaterina a scris o cerere de concediu. Timp de 6 luni, nu i s-a permis să apară în clasă, pentru a nu atrage atenția inutilă asupra ei și pentru a nu păta reputația impecabilă a instituției de învățământ. După o conversație cu decanul, Ecaterina s-a dus la Blochein. Mama lui Nikita a întâlnit-o. A fost surprinsă. Ecaterina, s-a întâmplat ceva. Am crezut că am fost de acord. Știu unde este Nikita. Ecaterina a întrerupt-o, ochii ei sclipind furioși. Știi, nu-i așa? Bineînțeles, știu unde este fiul meu. Blocheina a râs. Trebuie să vorbesc cu tine. Blocheina s-a apropiat de Ecaterina, uitându-se la ea în fată, de sus până jos. Ecaterina, nu ești în măsură să stabilești condiții. Ascultă-mă. Am plătit pentru locuința ta ca să nu mai apară niciodată la ușa acestei case. Ai un loc unde să locuiești până la naștere. Nu-ți place? Ieșiți din apartament. Întoarce-te la mătușa ta oriunde vrei. Nu îmi pasă. Fiul meu nu va crește acest copil. Nu vrem un copil de la o fată ca tine. Și-a curbat buzele. Care? Marginal. Lacrimile au scânteiat în ochii Ecaterinei. A trecut mult timp de când cineva nu a mai umilit-o așa. Sunt marginal. Atât tu, cât și spaunul tău. Nikita se căsătorește. Pe o fată bună. Și tu, dacă ai creier, vei sta liniștit și apoi vei dispărea din viața noastră. Blocheina a luat-o pe Ecaterina de cot, a împins-o pe verandă și a trântit ușile. La revedere, Ecaterina! Întorcându-se în apartament, Ecaterina se simțea teribil de obosită. S-au întâmplat atât de multe în ultimele săptămâni. Sarcina, trădarea lui Nikita, o conversație cu decanul. Acum Ecaterina avea timp să se gândească la lucruri. S-a dus la culcare. Dimineața, am luat micul dejun pendelete și am ieșit la plimbare. Apoi m-am apucat de treabă. Stând în picioare la distribuție, Ecaterina se întorcea în gânduri la ceea ce se întâmplase, motiv pentru care făcea greșeli în mod constant și părea distrasă. După tură, șeful a luat-o deoparte și a miustrat-o. Dacă nu poți lucra, ar fi bine să stai acasă, Ecaterina. Explodăm din cauza ta. Veniturile suferă, știi? Ecaterina a dat din cap. După tură, s-a dus la o casă de amanet. I-a dat brățara pe care i-a dat-o Nikita. Acasă, am rezolvat lucrurile. Am vândut totul mai mult sau mai puțin valoros. Pantofi, genți, eșarfe și parfumuri. S-a dovedit a fi o sumă decentă. Nikita nu a sunat. Nu a încercat să o contacteze.
Mătușa Lida a tăcut și ea. Dar Nicolae, pe neașteptate pentru Ecaterina, a cerut odată o întâlnire, a venit la casa în care locuia Ecaterina. Era jenată, ținându-și stomacul vizibil rotuneit cu mâinile. Nicolae a gâfâit. Deci este adevărat? Aștepți un copil? Da, zvonurile nu mint. De ce ai venit? Nu am bani, vă spun imediat. Nicolae era jenată. Nu am nevoie de banii tăi. Sunt destule ale noastre. Am găsit un loc de muncă cu jumătate de normă. A împărtășit cu mândrie. Dar Mihail încă stă pe gâtul mamei sale. Locuiesc împreună. Vecinii vorbesc ca o pisică cu un câine. Se ceartă tot timpul. Nu sunt suficienți bani. Ecaterina l-a oprit. Nu mă interesează cum trăiesc. Pe curând. Așteaptă. Nicolae scotoci în buzunarul pantalonilor, scoase mai multe bancnote mari. Uite, ia-le. În schimb, cer un singur lucru. Dă-mi biletele lui Blochein, cele pe care ți le-a dat. Ecaterina a râs. Note. De ce ai nevoie de ele? Nu studiezi medicina, nu-i așa? Nicolae a zâmbit viclean. Eu nu studiez, dar alții învață. Toată lumea visează să primească aceste note. Profesorii lui l-au ajutat să le compileze. Știi? Nichita le-a cumpărat de la profesori. Oricum nu studiezi acum și ai nevoie de bani. Am auzit. Ecaterina oftă. Chiar avea nevoie de bani mai mult ca niciodată. S-a dus în apartament, a găsit 2 dosare și le-a dus la Nicolae. I-a dat banii și a început să răsfoiască bancnotele cu reverență. Ecaterina, mai ai ceva? Nu, a mințit ea. Asta e tot. La revedere, Nicolae. A început o perioadă de liniște. Ecaterina nu lucra, nu studia. Pentru prima dată în viața ei, a trăit singură, așa cum și-a dorit. Dimineața, am dormit până la sfârșit, m-am trezit fără ceas deșteptător. Am luat micul dejun, am ieșit să iau aer curat și apoi m-am așezat să studiez. Nu a vrut să rămână prea în urmă în timpul sarcinii. A trebuit să-mi dau seama cum să-mi organizez viața după nașterea copilului. La urma urmei, trebuie să găsești un loc de muncă, o locuință. Ecaterina a amânat aceste întrebări. Îi era frică să privească în viitor. Am sperat că Nichita își va veni în fire și se va întoarce. Și dacă nu? Ei bine, ea nu este străină de dificultăți. Se va descurca cumva. Când era a 9-a lună de sarcină, vestea a tunat în presa locală. Nichita Blochein s-a căsătorit cu Carolina Matochina, fiica unui gigant farmaceutic. Și această veste a terminat-o pe Ecaterina. Ambulanța a dus-o pe Ecaterina la spital, unde s-a născut Andrei Sokolov, fiul ei, 2 zile mai târziu. Ecaterina și-a luat fiul în brațe, fără să-i creadă ochilor. Acest copil, această persoană mică, este fiul ei. A devenit mamă. Într-o stare de semi-uitare, Ecaterina a sărutat mâinile mici, nasul. Mi-am revenit în fire o săptămână mai târziu, când au fost externați din spital. Nimeni nu a venit să o întâlnească pe Ecaterina, nici mătușa Lidia, nici feii ei, nici părinții lui Nichita. A luat ea însăși un taxi și a ajuns acasă. Și, spre surprinderea ei, l-a văzut pe proprietarul apartamentului la ușă. Ecaterina, felicitări pentru un eveniment semnificativ. Am vești pentru tine. De mâine încolo, nu veți mai locui aici. Vă cer să eliberați apartamentul. Ecaterina s-a supărat pe el și a țipat. Despre ce vorbești? Cum îndrăznești? Dă-mă afară cu copilul în stradă, nu? Bărbatul oftă adânc. Fată, nu te entuziasma și nu mă insulta acum, bine? Termenul limită a ajuns la sfârșit. Asta e tot. Trebuie să plătiți pentru ședere sau să vă mutați. Ecaterina, strângându-și buzele, a deschis apartamentul, a pus copilul pe canapea și a început să caute bani în geantă. Nu a mai rămas prea mult. Nu era suficient pentru a plăti chiria. S-a întors la ușă și s-a uitat plină de speranță la proprietar. Pot plăti o jumătate de lună. A râs. Cum se face? Nu, Ecaterina, nu sunt mulțumită de această decizie. Într-o lună. Mă voi muta mâine, a răspuns Ecaterina posomorâtă. Bărbatul a zâmbit. I-a mulțumit, a fluierat un cântec și a coborât.
Ecaterina a închis ușa în urma lui și s-a prăbușit greu pe podea. Ce ar trebui să facă acum? Un bebeluș s-a plâns în cameră. Ecaterina a trebuit să-și amâne să se învârtă și să meargă să-și hrănească fiul. Seara a venit Blocheina. A venit fără invitație sau avertisment. S-a uitat la nepotul ei, a tresărit, s-a întors către Ecaterina, scoțându-și mănușile de piele. Ecaterina, trebuie să pleci. Nu mai poți locui aici, în acest apartament, în acest oraș. Oamenii care te-au văzut cu Nichitate vor vedea cu copilul și vor începe conversațiile. Acum este căsătorit. Trebuie să fii cu ochii pe reputația lui. Știi? Ecaterina se uită la ea fără să înțeleagă. Ce vrei să spui? Unde ar trebui să merg? Oriunde vrei. A zâmbit Blocheina veninos cu gura pictată în culori strălucitoare. Acasă. Sper că nu trebuie să te ajut să pleci din oraș. Ne-am înțeles unul pe celălalt. Deși ea a dat din cap speriată. Blocheina a părăsit apartamentul, lăsând în urmă o urmă de parfum scump. După ce și-a pus fiul la culcare, Ecaterina a început să-și împacheteze lucrurile. Dar dintr-o dată s-a oprit. Pentru ce? Nu are unde să locuiască. Cu un copil în brațe și chiar și cu genți grele, va fi dificil. A găsit rucsacul cu care mergea la școală și a pus un set de lenjerie intimă, un portofel în el, s-a îmbrăcat călduros și-a înfășurat fiul și s-a dus la mătușa ei. Unde altunde va putea merge? Văzându-și nepoata pe palier cu un copil în brațe, Lida a râs răutăcios. Uite, întoarcerea fiicei risipitoare. A adus-o în tiv, după cum am spus. Mihail, uite cine a venit. Michi a strigat ceva neclar din cameră. Ecaterina se încruntă. Mătușă Lida, lasă-mă să trăiesc. Bătrâna a râs și a scârțit. În niciun caz. Ecaterina a expirat. Mătușă Lida, nu am unde să mă duc, nu-i așa? Chiar pui pe stradă cu un copil? Sinițina zâmbhi. O voi pune și nu voi regreta. Ușa s-a închis în fața Ecaterinei. Și-a reținut lacrimile, și-a legănat fiul și s-a dus la Blocheins. Acolo a bătut la poarta închisă mult timp, până când paznicul a ieșit și a întrebat cu voce răgușită, aprinzând o lanternă în fața Ecaterinei. Ce vrei? Aceasta este Ecaterina Sokolova. Trebuie să vorbesc cu gazda. Spune-i. Proprietarii au plecat. Nu există, a răspuns paznicul. Și când se vor întoarce? Nu știu. Nu au fost informați. Ecaterina era disperată. Nu are unde să meargă. Gardianul nu a lăsat-o să intre în casă. A trebuit să ne târâm până la cea mai apropiată stație. Acolo și-a hrănit fiul, uitându-se în jur. Am așteptat autobuzul. La început, am vrut să merg toată noaptea în cerc, plătind biletul. Dar șoferul a lăsat-o pe Ecaterina și pe copil la terminus. Odată ajuns într-o zonă ciudată, Ecaterina a găsit un chioșc închis cu bănci, s-a așezat pe una, a plecat peste fiul ei. Ce urmează? Vor îngheța? Deci se va termina toată povestea. Ecaterina și-a amintit cuvintele lui Blocheina. Trebuie să meargă acasă. Casa părinților a ars, dar s-ar putea să existe vecini grijuli care o vor adăposti pe ea și pe fiul ei. Andreu s-a trezit și a țipat strident. A înghețat. Ecaterina a mers în direcția din care veniseră. Dimineața m-am trezit la gară. Nu au mai rămas bani pentru bilet. Ecaterina a mers ca un iepure. La câteva minute după plecare, controlorul s-a apropiat de ea. A cerut un bilet. Ecaterina, arzând de rușine, a mărturisit. Nu am bilet. Și nu există bani. Mamă! Controlorul a fost indignat. Fără bani, fără bilet. Ai un copil. Tatăl copilului ne-a dat afară din casă, a mințit Ecaterina. Mă duc la părinții mei. Cum l-ai dus atât de mult încât te-a dat afară cu copilul? Controlorul a clătinat din cap și a continuat. Toți pasagerii le-au auzit conversația. Unii o priveau pe Ecaterina cu curiozitate, alții cu dispreț, iar alții cu milă. A coborât la gară familiară din copilărie și a plecat în sat. Am auzit vuietul motorului din spatele meu. Un bărbat i-a prins din urmă, s-a oprit lângă ei și a strigat. Hei, mamă! Așezați-vă înainte de a vă îngheța și înghețați copilul. Ecaterina s-a uitat mai atent. Era unul dintre pasagerii trenului.
S-a așezat pe scaunul din față mai aproape de sobă, i-a mulțumit pentru ajutor și i-a spus povestea. 10 minute mai târziu, s-a oprit lângă casă și s-a oferit. Vino să te încălzești de pe drum. Soția mea mă va răsfăța cu ceai. Ecaterina era foarte flămândă, așa că a fost de acord. Soția unui bun prieten a întâlnit-o pe Ecaterina cu precauție. Cine este acesta? Și când a văzut copilul, a țipat deloc. Se va. Pe cine ai adus? Țigănesc? Ce fel de țigancă este ea? Se va a râs. Uită-te la ea. Ochii sunt albaștri. Această vecină este a noastră, Ecaterina, fiica Socolovilor. Femeia a gâfâit. Fiica Socolovilor? Așa că au spus că a dispărut. Nu a dispărut, după cum vezi, remarcă Ecaterina. A fost așezată la masă, i s-a dat ceai și plăcinte de casă. Apoi soția lui Seva a început interogatoriul. I-a spus ce știa despre Ecaterina. La sfârșit, el a adăugat: fata nu are unde să meargă, așa că am adus-o la noi. Femeia era indignată. Pentru noi? Nu ai destule guri proprii. Vom hrăni 2 străini? Seva era jenată. Omule, ai dreptate. Deloc. A strigat ea. Pe cine târăști fără să intri în casă? Are un copil, știi? Și copilul ei? Dintr-o dată l-a furat și l-a dat drept unul al ei. Ați văzut documentele? Seva s-a uitat confuză la Ecaterina. Ei bine, nu am făcut-o. Ridică-te, fată, pleacă. A început Mania să o ridice. Nu avem nevoie de probleme. Unde se va duce? Seva a încercat să-i reproșeze soției sale. Mergea undeva înainte să întâlnești un prost, răspunse ea. Câteva minute mai târziu, Ecaterina s-a trezit din nou pe stradă cu 2 plăcinte în buzunar. Seva a reușit să-i le bage în mâini. S-a îndreptat spre casa părinților ei. Ruinele arse nu se schimbaseră din ziua în care le văzuse prima dată. Vecinii nu se grăbeau să-i deschidă ușile caselor lor. Au aruncat o privire precaută din spatele perdelei pentru a vedea cine bate la ușă și apoi au strigat. Nu este nimeni. Nu este nimeni acasă. Pleacă. Nu dăm pomană. Ecaterina, fără să-și dea seama, s-a trezit lângă cimitir. Am decis să merg să vizitez mormintele părinților mei. Apoi s-a așezat pe o bancă la intrare și a plâns. Ce să faci acum? Unde să merg? Andreu s-a uitat în tăcere la mama sa și părea să o simpatizeze. Nu plânge, fată. Ecaterina a auzit o voce în spatele ei. Vom fi cu toții acolo. Ne vom întâlni cu toții acolo. Ecaterina s-a întors și a văzut o bătrână în haine zdrențuite. Mirosea neplăcut a gunoi. Se pare că bătrâna era un vagabond. Nu plâng pentru că a murit cineva, i-a spus Ecaterina. Plâng de neputință. Nu știu ce să fac. Bătrâna a zâmbit, s-a așezat lângă ea, uitându-se la copil. Nu știi. Și îmi spui problema ta. Poate pot ajuta. Ecaterina era obosită și zâmbea. De câte ori în acea zi a spus de ce a fost forțată să rătăcească cu copilul ei prin satul ei natal în căutarea unei locuințe. Dar totuși am decis să-mi împărtășesc durerea. Bătrâna a ascultat-o și apoi a răspuns pe un ton conspirativ. Am crezut că trebuie să găsești un loc pentru un copil. Ascultă, este o casă aici. Copilul tău va fi binevenit acolo. Ecaterina a fost încântată și a întrebat neîncrezătoare. Serios? Ne vor lăsa să trăim? Nu tu, prostule, râse bătrâna. Copilul tău. Ecaterina s-a încruntat și a strâns fiul strâns de ea. Nu-l voi da unui orfelinat, nici măcar nu-i oferiți. Ce fel de adăpost? Vagabondul a râs. Ea a povestit despre prietena ei, Zina Nicolaevna Lipinskea. Locuiește aici, lucrează într-un sat vecin. A fost construit recent. Majoritatea oamenilor bogați care au nevoie de servitori locuiesc acolo. Locuitorii satelor învecinate sunt angajați de bunăvoie ca paznici, grădinari și servitoare pentru a-și îmbunătăți condiția. Zina Nicolaevna este de mult pensionară, dar a decis să câștige niște bani în plus și s-a angajat ca bucătăreasă pentru una dintre familiile din acest sat. În fiecare dimineață pleca la serviciu, se întorcea seara după cină. A trimis bani nepoților ei. Dar nu contează. Din bunătatea inimii ei, Zina o hrănește uneori,
aduce resturile de la masa lordului. Ce nu este acolo? În timp ce ea, un vagabond fără nume, mănâncă, Zinca povestește despre ceea ce a auzit în casa stăpânului. Și recent, a auzit zvonuri că gazda, care trebuia să nască, și-a pierdut copilul. Băiatul a trăit doar câteva ore. Din durere, femeia a încercat să se sinucidă, să sară pe fereastra maternității. Au reușit să o oprească și să o calmeze. Soțul a adus-o pe femeie acasă. Și așa a trăit 3 zile, spre deosebire de ea, ca o umbră. Nu am vorbit cu nimeni. Nu am mâncat corect. Ecaterina a clătinat din cap. Și pat șchiopăt. Dar nu înțeleg de ce mi-ai spus toate astea. Vagabondul zâmg. Prost. Poți să-ți lași fiul în seama acestor oameni. Ecaterina a râs. Ce? Nu, nu o voi face. Ai de ales? Vagabondul zâmg. Nu există unde să locuiești, nu există bani, nu există muncă. Ce-i vei da? Fiul tău. Uită-te la el. Îi era frig. Suferise. Săraca. Vrei să-i prelungești suferința? Ecaterina tăcea, uitându-se la fiul ei. Bătrâna a îmbrățișat-o și a continuat. Nu am un nume și nu ai ocazia să crești un fiu. Este în regulă. Nu este nimic de care să-ți fie rușine. Gândiți-vă la asta. Nu am dreptate? Ar trebui acest băiat să sufere? Nu ar trebui, a plâns Ecaterina și s-a uitat cu speranță la vagabond. Este o familie bună. Vor avea grijă de el acolo? Bătrâna a zâmbit. Vor avea grijă de tine. Îl voi vizita pentru a face față, dacă vrei. Cei 3 au rătăcit într-un sat vecin. Dinții Ecaterinei clătinau de frig. Vagabondul și-a înfășurat pătura în jurul ei. A îmbrățișat-o pentru a o încălzi. Am ajuns în sat în miezul nopții. Câini de pază rari ieșeau din canise și lătrau când simțeau străini. Bătrâna s-a oprit lângă o căsuță cu 2 etaje din cedru masiv și a dat din cap. Aici. Este aici. I-a arătat Ecaterinei o gaură secretă în gard, prin care era posibil să se ajungă direct la intrarea din spate. Să-l lăsăm aici, i-a sugerat ea Ecaterinei. Ecaterina se uită neliniștită la ferestrele întunecate ale casei. Întrebat. Chiar sunt proprietarii aici? Îl vor găsi pe Andreu? O vor face. Lasă-l repede și ne vom ascunde în tufișurile alea. Vom avea grijă ca el să fie luat. Nu există camere pe această parte. Haideți, lăsați-l. Ecaterina și-a sărutat fiul și a șoptit. Iartă-mă, Andrei. Îmi pare atât de rău. Acești oameni sunt buni. Ei vor avea grijă de tine. O lumină s-a aprins în casă. Se pare că lătratul câinilor vecinilor i-a trezit pe proprietar sau pe gardieni. Vagabondul a luat copilul de la Ecaterina, l-a pus cu grijă pe prag, apoi a apucat-o de mână și a tras-o cu ea. Hai să fugim! Abia dispăruseră în spatele gardului viu când ușa s-a deschis. Andreu, găsindu-se pe podea, s-a plâns. Bărbatul care a deschis ușa s-a uitat surprins la pachet și a chemat pe cineva. Dima Petrovici! Dima Petrovici! A luat copilul, a aprins o lanternă în întuneric, dar nu a văzut pe nimeni. A țipat din nou. Dima Petrovici! Există un copil aici. Dima Petrovici! Apoi, a apărut un alt bărbat în halat de baie. A luat copilul în brațe, a zâmbit și a strigat în întuneric. Hei, este cineva aici? Ecaterina a plâns și și-a acoperit gura cu palma. Vagabondul o mângâie pe spate și șopti. Nimic. Bărbatul, aparent agent de securitate și proprietarul casei, a dispărut în spatele ușii. Vagabondul a tras-o de mână pe Ecaterina. Hai să fugim! Nu vreau să merg să ne caut. Au alergat mult timp, aproape până în sat. S-a auzit o lovitură la 2 anvelope. S-a uitat surprinsă la vagabondul familiar, înfășurându-și tivul halatului. Ea căscă. Ei bine, deloc. Apoi a văzut-o pe Ecaterina și a întrebat. Cine este acesta cu tine? Fată bună, a răspuns vagabondul. Am vrea să dormim acolo unde este Zin. Obosit. Rece. Ecaterina era bine îmbrăcată, nu ca un vagabond. Arăta îngrijită. Zina s-a îndoit. Nu ești un vagabond. A fugit de acasă, nu? Ecaterina a mințit. Da,
A fugit de soțul ei. Zina a clătinat din cap cu simpatie. Ei bine, intra. Să ne dăm seama de ceva din asta. Și tu, i-a spus ea vagabondului, poți să te culci în hambar. Este cald acolo și fânul este proaspăt. Ata a primit o pătură caldă, șosete uscate și s-a așezat lângă sobă. Și-a încălzit picioarele într-un laian cu apă fierbinte și terebentină. I-a spus Zinei jumătăți de adevăr despre cum a scăpat de tirania părinților soțului ei. Și el însuși a decis să se căsătorească cu o altă femeie. Zina a ascultat-o, mușcându-i pumnul. Repetate. Iată, ce se întâmplă. Privește. Apoi s-au dus amândoi la culcare. Dimineața, Zina a împărțit un mic dejun modest cu Ecaterina și s-a oferit să meargă cu ea în sat. Întotdeauna există de lucru acolo. Poți obține un loc de muncă ca menajeră. Poate îți va plăcea. Ecaterina a refuzat. Tot satul a văzut-o cu copilul. Locuitorii vor avea în curând întrebări. Ce le-ar fi spus? Că a lăsat copilul pe veranda casei altcuiva și a fugit? La simpla amintire a acestui lucru, Ecaterina s-a cutremurat. Trebuia să plece cât mai curând posibil. I-a cerut Zinei bani pentru tren. A promis că va returna totul de la primul salariu. O femeie amabilă i-a dat câteva facturi și a escortat-o până la stația de autobuz. Acolo a luat un autobuz spre sat și i-a făcut cu mâna Ecaterinei. Ecaterina însăși s-a dus la gară. În tren, am întâlnit un controlor familiar. Am mormăit surprins, observând-o pe Ecaterina. Mami, ai bani, ai un bilet, dar nu ai un copil? L-am lăsat la bunica mea. Ecaterina a încordat dinții încleștați. Roma a confirmat cu lacrimi în ochi. Inspectorul i-a dat biletul și a dispărut într-o altă mașină. Ecaterina se uită la câmpurile zburătoare de la fereastră. Ce a făcut? Și-a părăsit fiul. Dar a avut de ales? Vagabondul ăla are dreptate. Nu poate da nimic fiului ei. Nu are loc de muncă, bani și locuință. Acea casă va avea grijă de el. Este mai bine decât să trăiești într-un orfelinat. Ecaterina a coborât la gara din oraș, amestecându-se cu mulțimea. În aceeași seară, iepurele a luat un tren care a dus-o departe spre sud. Acolo s-a angajat ca vânzătoare la piață. Am locuit cu permisiunea proprietarului magazinului în camera din spate. În noul loc, Ecaterina aștepta cu nerăbdare vești despre copilul găsit. Dar nimic de genul acesta nu s-a spus despre Andrei nici în ziare, nici la știri. Ecaterina era îngrijorată, dar dintr-o dată a auzit un nume familiar pe unul dintre canalele federale. Dima Petrovici Șaischi, proprietarul unei fabrici de cofetărie, a adoptat un copil găsit. El și soția sa și-au pierdut fiul nou născut, dar soarta le-a dat o altă șansă. Nu știu cine este această femeie care a decis să-și lase copilul în pragul casei noastre, a spus Șuischi. Nu o voi înțelege niciodată. Nu sunt de acord cu acțiunea ei. Dar îi sunt recunoscător. Al naibii de recunoscător. Ecaterina a început să plângă. Vânzătoarele de la tarabele vecine s-au uitat la ea. De ce plângi, Ecaterina? Cu bucurie, a răspuns Ecaterina. Sunt atât de fericită pentru acest copil. Nimeni nu a ghicit adevăratul motiv al lacrimilor ei. Ecaterina și-a ascuns cu grijă trecutul. Am decis să încep totul de la zero. Între timp, în casa familiei Șuischi, soția lui Dima se obișnuia treptat cu noul ei rol. Apariția băiatului în casă a fost un șoc pentru ea, chiar pana care a ajutat la eliberarea copilului decedat. Chira dormea deja în acea noapte, după ce luase o doză de sedativ, când a auzit zgomot și țipete jos. Nu s-a hotărât imediat să coboare. Și când a coborât, l-a văzut pe soțul ei, care legăna cu sârguință copilul lângă șemineu, sprijinindu-i cu grijă capul. Chira a țipat. Gardianul Grigorie s-a apropiat de ea, a luat-o de mână și a început să-i explice. Mă uit, există ceva mișcare în curte. A ieșit și a fost un copil. Stătea întins pe verandă. Am luat-o cu grijă și i-am dat-o soțului tău. Aici, ne gândim ce să facem în continuare. Chira Vladimirovna. O ambulanță, probabil, trebuie să chemăm poliția. Chira l-a ascultat. Uitându-se la soțul ei, ea a acceptat distrasă. Da, o ambulanță, poliția. Grigorie, sună pe toată lumea. Gardianul a alergat ascultător la telefon. Chira s-a apropiat de soțul ei,
S-a uitat la fața copilului și a gâfâit. Doamne! Dima! Bebeluș! De unde? Sunt interesat să știu și eu, a zâmbit Șuischi. Andreu s-a trezit în cele din urmă, în ciuda răului de mișcare. Plans. Dima s-a uitat neliniștit la soția sa. Chira. Țipă. Înțeleg. Da. Ce vrea? Îi este foame? Îi este frig? Nu știu. Chira era confuză. Plânsul copilului a adus-o înapoi în salon. Nu a auzit niciodată plânsul copilului ei. A cerut să-l vadă, dar medicii nu i-au răspuns. Copilul a fost dus. Chira a primit un sedativ. Și-a strâns ochii închiși. Nu este momentul să ne amintim ce este deja în trecut. Ambulanța va dura cel puțin o oră. Bebelușul plânge. Trebuie să rezolvăm problema chiar acum. Chira a luat copilul din brațele soțului ei, l-a pus pe canapea și l-a înfășat. Ea a poruncit. Lucrurile copiilor sunt în comodă, sunt încă acolo. Aduceți ceva, șosete, glisoare, o pălărie și un scutec. Îl răscumpăr deocamdată. Grigorie s-a întors în sufragerie și a raportat. Vine ambulanța. Poliția va fi și ea acolo în curând. Grigorie, fă un amestec. Fără să-l asculte, a întrebat Chira. Amestecul este în dulapul superior. Sticlele sunt în același loc. Totul este conform instrucțiunilor. Diluat cu apă. Fierbeți sticla. Grigorie a dat din cap și a dispărut în bucătărie. Chira l-a luat pe băiat în brațe, l-a îmbrățișat și a cântat un cântec de leagăn. Copilul s-a oprit din plâns. I-a ascultat vocea. Așa că, în timp ce bea, Chira l-a îmbăiat, i-a schimbat hainele, l-a hrănit cu lapte praf. Băiatul a adormit. Chira, zâmbind, se uită la fața lui. Dima s-a așezat cu grijă lângă el. Nu mai văzuse un zâmbet pe fața soției sale de mult timp. După incident, părea să fi murit. Arăta ca un cadavru viu. Să-l lăsăm, a întrebat Chira. Uite cât de mic și inutil este. Vom putea să-l creștem ca pe un fiu. Dima a făcut o grimasă, a spus Chira. Totul este complicat. Nu are documente la el. Nu există nimic. Nu îi știm numele, vârsta. Îl voi numi Roma, așa cum am vrut, a răspuns Chira. Micul meu Rom. Mic copil dulce. L-a sărutat pe băiat. Dima, uimit, s-a lăsat pe spate în scaun. Ce ar trebui să facă? Procesul de adopție va fi lung. Trebuie mai întâi să restabiliți documentele copilului, să-i găsiți părinții biologici și să vă asigurați că nu sunt împotriva adopției. Apoi instanța de judecată. În tot acest timp, copilul va fi în casa bebelușului. În curând poliția și serviciul de tutelă vor sosi și îl vor lua. Dar, uitându-se la fața soției sale, Șuischi și-a dat seama că nu putea da copilul. Chira se va lăsa din nou și se va supăra. Și-a sărutat soția, s-a dus la birou, l-a sunat pe avocat. Matvei, avocatul lui Dima, a răspuns cu o voce somnoroasă și iritată. Dima Petrovici, te uiți la oră uneori. A doua oră. Avem o problemă. Matvei, vino urgent. Ai 10 minute. Ajungând la casa familiei Șuischi, avocatul a văzut o mulțime de mașini de serviciu cu lumini intermitente în curte, o mulțime de oameni și s-a speriat. Dintr-o dată, Chira a dus la bun sfârșit ceea ce plănuise, s-a sinucis. S-a târât cu îndemânare prin cordon. A strigat către ofițerii care l-au reținut. Sunt avocat. Aceasta este casa clientului meu. Săriți-le! Intrând în sufragerie, l-a văzut pe Dima vorbind cu un polițist. M-am repezit la el. Dima Petrovici, ești în viață? Ce mai face Chira? Totul este în regulă cu ea. Șuischi a dat din cap în direcția canapelei. Matvei a văzut-o pe Chira Șuiscaia. Ținea un copil în brațe și torcea un cântec de leagăn. Părea extrem de fericită. Doamne! I-a șoptit Matvei lui Șuischi. Ai furat copilul, Dima Petrovici? Soția ta a furat un copil? Nu a furat pe nimeni. Șuieră Șuischi și îl târpe avocat de mânecă în camera alăturată. Acolo a continuat. L-am găsit. Grigorie l-a găsit. Pe verandă. Un copil a fost aruncat la noi. Matvei a răsuflat ușurat. Asta este.
Bine lucrat! Toată lumea a fost anunțată. În curând va fi ridicat și dus la casa bebelușilor. Dima clătină din cap. Matvei, nu vreau să fie luat. Avocatul se uită la el nedumerit. Nu vrei? De ce? Ce dorești? Ține copilul cu tine. De ce au chemat poliția atunci? Matvei complet confuz scărpină în cap. Sugerez ca eu și Chira să devenim răpitori? Șuischi zâmbie, mângâindu-și barba. Matvei, trebuie să-i convingi că vom adopta copilul și este mai bine pentru el să rămână aici până la adopție. Matvei fluieră. Deci, de ce m-ai sunat noaptea? Negociați cu poliția. Ei bine, cine este responsabil aici? Dima a arătat spre bărbatul înalt în uniformă care vorbea cu Grigorie în acel moment. Matvei s-a apropiat de ei. Șuischi s-a așezat lângă soția sa, a răsuflat ușurat și a început să-i admire zâmbetul. A făcut tot ce i-a stat în putere. Câteva minute mai târziu, un polițist s-a apropiat de ei, însoțit de Matvei. A spus el zâmbind. Ei bine, vrei să adopți un băiat. Acest lucru este lăudabil. Sunt de acord că va fi mai bine pentru copil să rămână aici în timp ce toate procedurile de adopție sunt în curs de desfășurare. A dat mâna cu Șuischi și-a luat rămas bun și a plecat. Dima s-a ridicat și l-a întrebat pe avocat în șoaptă. Cum ai reușit să-l convingi, nu? Puțini bani și nicio magie, a făcut cu ochiul Matvei înapoi. Medicii au examinat copilul și au concluzionat că este sănătos. Au dat câteva recomandări de îngrijire și au plecat. În cele din urmă, liniștea s-a lăsat în casa familiei Șuischi. Grigorie a intrat în casa lui. Matvei, după ce a discutat procedura de adopție cu Dima, s-a dus acasă să doarmă. Șuischi și-a ajutat soția cu micuțul Roma în brațe să urce la etajul al doilea. A adus un pătuț, pe care îl pregătiseră pentru fiul lor. Uitându-se la ea, Chira tresări. Nu știi. Ia-le. Mai bine, aruncați-le. Vom cumpăra altul, nou. Și ne vom schimba și hainele, nu? Șuischi a dat din cap și a târât pătuțul înapoi. Când s-a întors, Chira dormea, întinsă pe o parte. Un rom bine hrănit adulmeca în apropiere. Șuischi s-a întins cu grijă lângă el. A adormit, uitându-se la soția și fiul său. Procesul de adopție a fost într-adevăr întârziat. Nu a fost posibil să se găsească adevărata mama a Roma, în ciuda detectivului particular angajat și a menționării constante a Roma în ziare și la știri. A fost recunoscut ca orfan. Șuischi l-a mituit pe judecător pentru a confirma dreptul lor de a-l adopta pe băiat cât mai curând posibil. Și 2 luni mai târziu, împreună cu Chira, s-a uitat cu mândrie la noul certificat de naștere. Roman Dimaevici Șuischi Chira a umplut camera copiilor cu mobilier și jucării. Nu voia ca vechile lucruri din copilărie să-i amintească de copilul ei mort. A lăsat doar botine ca amintire. Plimbându-se cu Roma, mergea adesea la cimitir și vizita micul mormânt al fiului ei. I-am spus lui Roma, acesta este fratele tău, întâlnește-mă. Șuischi s-a atașat rapid de copil. S-a dovedit că se confrunta cu pierderea fiului său nu mai puțin decât soția sa, doar a încercat să nu-și arate sentimentele nimănui. Cu toate acestea, văzând un zâmbet pe fața băiatului adoptat, Șuischi nu a lăsat o lacrimă de tandrețe. A devenit tată. Pe bune! Părinții Chirei l-au primit pe Roma cu căldură, l-au considerat o familie. În bucuria ei, bunica mea chiar a tricotat o pălărie și șosete, deși nu mai luase niciodată ace de tricotat. Bunicul a dat o cruce de platină pentru botez, adesea și-a alăptat nepotul. Dar părinții lui Dima nu au susținut ideea de a adopta un copil. Tatăl său îl certa adesea pe Șuischi. Ești încă tânăr, un om sănătos. Chira este o femeie tânără și sănătoasă. Ar fi dat naștere mai multor copii. De ce te-ai implicat în asta? De ce ai nevoie de copilul altcuiva? Dumnezeu știe cine sunt părinții săi. Te-ai gândit ce poate crește din asta? Da, te va înjunghia când va crește, va înconjura casa și acesta va fi sfârșitul. Dima și-a strâns mâinile în pumni, ascultându-și tatăl, încercând să fie calm. Este doar un copil. Nici mama sa, Elena, nu și-a întreținut fiul și Nora. Nu seamănă deloc cu tine, a șoptit ea. Atât de ușor. Oamenii vor vorbi. Vei vedea. Mamă,
Toată lumea știe că am adoptat-o pe Roma, despre ce altceva mai este de vorbit? Șuischi a fost surprins. Elena Șuiscaia stătea într-un fotoliu vis-a-vis de fereastră, savurând cafeaua și zâmbind. Despre ce să vorbim? De exemplu, vor spune că Chira te-a înșelat, a născut un copil și l-ai adoptat. Ce fel de prostii? Sincerul Dima a râs. Sau ai înșelat-o, servitoarea te-a născut. Sunt atât de multe motive pentru bârfă. Dima nu a cedat părerii părinților săi. A reușit să se îndrăgostească de Roma din toată inima. I-a cerut tatălui său să fie reținut în cuvintele sale și a luat rămas bun de la mama sa și i-a trimis acasă. El însuși a trăit în pace cu soția și fiul său. Lidia Asinițina, când s-a uitat la știri, nu bănuia că băiatul aruncat în casa lui Șuischi era fiul Ecaterinei. Dar ea glumea adesea, adresându-se fiului ei în camera alăturată. Mihail, aici mama Cuc a abandonat copilul. Crezi că Ecaterina noastră ar putea face asta? Lasă-l în pace, mamă, a auzit ea ca răspuns. Acesta era de obicei sfârșitul conversației. Dar Zinca a înțeles totul. La început, a fost șocată să audă povestea copilului abandonat. Ea a început să-l alăpteze. Apoi am aflat de la vecini că a sosit Ecaterina Socolova, fiica celor care au ars în propria casă. Vecinii mi-au spus că Ecaterina a crescut, s-a maturizat și a avut un copil. Soțul lor le-a dat afară din casă, iar acum nu au unde să locuiască. Zina a avut nevoie de puțin timp pentru a compara aspectul bebelușului în casa familiei Șuischi și aspectul Ecaterinei în casa ei. La început, Zina a fost speriată. Ea se consideră o criminală care adăpostea o femeie care și-a abandonat propriul copil. Dar după ce am vorbit cu vagabondul, totul s-a schimbat. Bătrâna, ca de obicei, a venit pentru rămășițele cinei. Zina i-a adus mâncare. În timp ce bătrâna mânca cu lăcomie, murdărind pătura deja murdară, întrebă Zina. Fata aia și-a lăsat copilul aici, nu-i așa? Bătrâna doamnă zâmbit viclean. Poate. Cum a putut? Zina a fost uimită, încercând să nu vorbească prea tare. Cum poți să-ți lași propriul copil, și dacă i-ar fi frig? Nu aș îngheța, a răbufnit bătrâna. Voi lua carne cu mine, nu este nimic pentru a hrăni câinele. Zina a clătinat din cap. Și ai ajutat-o. Ce fel de persoană ești? Te hrănesc și tu. A vrut să moară cu un copil. Bine? Bătrâna s-a enervat. Acesta era aspectul pe care l-avea pentru o fată. Am văzut o astfel de privire. Nu este nimic bun în asta. Nu trebuie să mă hrănești pentru că i-ai salvat pe amândoi, a spus vagabondul, înfășurându-se în pătură. Grigorie a ieșit din casă. A văzut-o pe Zina, o vagabondă, și a țipat. Hei, tu! Fugi de aici! Bătrâna a fugit speriată, ridicând capetele păturii. Zina s-a întors în casă. Grigorie a clătinat din cap. Chiar deja. Și unde se uită gardienii? De asemenea, vor recruta oameni leneși proști. Zina a fost de acord. Da, și nu vorbi. Ce a vrut? A cerut pâine. Grigorie a fost confuz de răspunsul Zinei. I-ai dat pâine. Mi-a dat puțin. Nu-i spune lui Dima Petrovici, probabil că se va enerva. Desigur. Grigorie a râs. El a ordonat ca gărzile să fie dublate. Este îngrijorat pentru cel mic. Bătrâna nu a mai apărut în sat. Zina spera că s-a mutat în locuri mai calde. Lucrurile mergeau bine pentru Ecaterina. A început să economisească bani, să economisească o mică parte din salariu. Am visat să mă întorc la universitate, așa că în tot timpul liber, în timp ce nu erau cumpărători, citeam manuale împrumutate de la bibliotecă. Ecaterina vindea haine pentru bărbați. Clienții bărbatului au complimentat-o adesea și au arătat alte semne de atenție când au observat că Ecaterina nu avea inel. Nu a reacționat în niciun fel la atenție, a răspuns cu răceală. Dacă nu cumperi nimic, pleacă. Nu-mi pierde timpul. Ecaterina l-a întâlnit întâmplător pe proprietarul cortului. Când am coborât din tren, am început imediat să-mi caut un loc de muncă. Nu erau bani deloc, îmi era foame. Arzând de rușine, Ecaterina i-a cerut unuia dintre vânzătorii de la piață niște mâncare. I s-a făcut milă, i-a dat pilaf, i-a dat pâine cu el. Ecaterina era pe cale să plece când o alta, mai tânără, s-a apropiat de bărbatul care o hrănea.
A cumpărat pilaf. Funcționarul i-a șoptit ceva la ureche. Bărbatul s-a uitat curios la Ecaterina și a întrebat: Ai nevoie de un loc de muncă, fată? Ecaterina a dat din cap: Da. Vrei să mergi la piață să faci comerț? Plătesc din vânzări. Pot să trăiesc cu tine, a răbufnit Ecaterina bucuroasă. Bărbatul a râs. Nu pot, nu. Soția mea nu va înțelege. Poți dormi în camera din spate din depozit. Este cald acolo. Merge. Ecaterina a fost de acord. De atunci, ea vinde tricouri și blugi pentru bărbați, învățând anatomia între timp. Uneori dădea peste știri despre purici. Nikita a divorțat de soția sa, a părăsit țara, luând cu el aproape toți banii tatălui său. Familia Blocheins trăia acum mai mult decât modest. Clinicile au fost vândute la licitație și reluate practicii medicale. Ecaterina s-a bucurat să afle că totul era rău pentru oamenii care o tratau așa. Și regreta că mătușa Lidia nu era atât de faimoasă încât viața ei să fie scrisă în reviste lucioase. După ce a economisit o sumă mică, Ecaterina și-a cumpărat haine și încălțăminte într-un cort din apropiere. Acum regreta că luase atât de puțin cu ea. În general, a regretat mult. Că l-a crezut pe Nikita, a fost de acord să locuiască cu el. Despre faptul că a locuit cu mătușa ei atât de mult timp, lăsându-se umilită. A fost necesar să închiriem imediat o cameră la periferie. Acest lucru ar ajuta la evitarea tuturor problemelor. Ecaterina nu a regretat două acțiuni, că a născut un fiu și apoi l-a lăsat cu Șuischi. În timpul în care Andreu a fost cu ea, s-a îndrăgostit atât de mult de el. Și nu ar putea vedea cum suferă cu ea, mama lui, crescând în camera din spate. Este vina ei că viața ei s-a dovedit așa. Nu este treaba ei să ducă această povară copilului. Ecaterina a vândut mai întâi terenul părinților ei. De ce nu a făcut-o imediat? A reușit să obțină niște bani. După ce a plătit toate datoriile părinților ei, aproape că nu au mai rămas bani. Dar totuși, erau bani. Ecaterina și-a cumpărat primul punct cu ei. Am vândut lucruri frumoase și de înaltă calitate. A observat că aproape că nu există astfel de tarabe pe piață. Primii clienți au mers. Ecaterina era sfâșiată între cortul șefului ei și punctul ei de vedere. În cele din urmă, i s-a făcut milă de ea și și-a luat nepoata ca asistentă. Ecaterina încă locuia în camera lui din depozit, dar nu mai lucra pentru salvatorul ei. Puțin mai târziu, Grigorie, șeful ei, i-a oferit Ecaterinei să locuiască la el acasă. Eu și soția mea locuim singuri, copiii au plecat, poți lua o cameră. Nu am încă bani în plus, a refuzat Ecaterina. Grigorie a insistat. Ce bani? Te implor. Ne cunoaștem atât de mult, încât am devenit o familie. Soția mea nu se supără. Haide! Ea spune că îi doare inima pentru tine. Că tu, fată bună, dormi în depozit ca un câine prost. Ecaterina a râs de această comparație. Și a doua zi s-a mutat în casa lui Garic. Ea a cunoscut-o pe soția lui, Flora. A învățat-o instantaneu pe Ecaterina să taie tăiței, să coacă pâine pita într-un cuptor special, să gătească mai multe feluri de mâncare și să danseze. Flora a spus că întotdeauna a visat la o fiică cu care să poată discuta în bucătărie. Ecaterina a devenit o astfel de fiică pentru ea. Grigorie a avut 3 fii. Toți 3 se căsătoriseră și acum locuiau separat. Dar s-au adunat la casa tatălui său de sărbători. Au acceptat-o pe Ecaterina. O considerau parte a familiei lor, o soră. Unul dintre feii ei, Hasan, a decis să aibă grijă de bunăstarea familiei ei. A găsit pretendenți. Ecaterina a negat că s-ar fi întâlnit cu bărbați. Nu, ce alte date, Hasan. Uită-te la mine. Port baloți prăfuitii fără față, fără figură. Glumește, spuse Flora indignată. Cum te simți? Fără față, fără siluetă. Ești frumoasă, foarte frumoasă. Atât de zvelt, înalt. Și ochii tăi sunt frumoși. Ecaterina, nu spune asta despre tine. Eforturile lui Hasan, însă, nu au avut succes. Ecaterina nu-și plăcea prietenii. A continuat să facă comerț. De-a lungul timpului, în loc de cort, am închiriat o cameră în pavilion. A deschis acolo un magazin de îmbrăcăminte pentru copii. Cumpărătorii nu au avut sfârșit. Ecaterina s-a schimbat
Și-a amintit de tocuri și produse cosmetice. S-a mutat într-un apartament închiriat. În fiecare lună, ea îi dădea lui Grigorie o parte din încasări cu cuvintele: aceasta este o compensație morală pentru Flora pentru că și-a pierdut fiica. În curând, Ecaterina și-a deschis propria producție, apoi un butic, unde vindea haine pentru copii sub propriul brand. A economisit pentru un apartament, a început să studieze pentru o licență și nu a renunțat la visul ei de a deveni medic. Apoi l-a întâlnit pe David. S-a dus la magazin pentru a alege un cadou pentru nepoata sa. Am intrat cu câteva minute înainte de a închide. Ecaterina i-a concediat pe vânzători și a ieșit ea însă și la cumpărător. A ajutat la alegerea unei rochii, la împachetarea ei. David, luând pachetul, a întrebat-o: copiii tăi sunt norocoși cu mama lor, nu-i așa? Ecaterina s-a înroșit peste tot. A mințit. Nu am copii. De ce? Îmi pare rău. Ești o femeie uimitoare. S-a simțit jenat. Îți place meseria ta? Ecaterina tresări. Îmi place, dar nu mă voi opri aici. Scopul meu este diferit. David zâng. Așa este. Și care este scopul tău? Nu vrei să râzi. Nu, jur. Vreau să fiu medic. David a gâfâit surprins. Wow! Ei bine, cred că vei reuși, indiferent de ceea ce faci. Cum te cheamă? Ecaterina. Ce zici de tine? David. Voi veni să te văd din nou, a promis el, îndreptându-se spre ușă. Ziua de naștere a nepotului meu se apropie în curând. La revedere! Ecaterina. A venit din nou. În a treia zi, i-a dat Ecaterinei un buchet și a invitat-o la o întâlnire. A vrut să refuze, dar nu a putut. A fost ceva la David care a cucerit-o. Timp de 2 luni, a dus-o la cele mai bune restaurante, a dus-o în locurile lui preferate. Mai presus de toate, Ecaterina și-a amintit de o excursie la munte. David a oprit mașina chiar la marginea stâncii. A luat vin și lumânări de undeva din portbagaj. Au vorbit toată noaptea, amintindu-și de trecutul lor, iar dimineața s-au întors în oraș. David i-a spus Ecaterinei despre soția lui. A murit într-un accident. De atunci, a trăit singur, nici măcar nu s-a uitat în direcția fetelor. Și-a iubit soția atât de mult și a fost îndurerat. Dar a întâlnit-o pe Ecaterina, s-a îndrăgostit și, se pare, crede din nou în posibilitatea de a deveni soț. David deținea o rețea de clinici private. Acest fapt din biografia s-a făcut-o pe Ecaterina foarte îngrijorată și și-a amintit de Nikita. Din nou un medic, din nou clinici, mulți bani. Nu va fi înșelată de data asta. Ecaterina s-a liniștit cu gândul că atunci, în tinerețe, nu avea unde să meargă. Și acum există o afacere, venituri, propria ta locuință, deși închiriată. Există prieteni în persoana lui Grigorie și Flora, care o vor sprijini în caz de ceva. Și David nu a dat impresia lui la Velas. Era mai în vârstă decât Ecaterina, văzuse viața. Iar acum, la 45 de ani, visa la un singur lucru, să-și găsească un port liniștit în persoana soției și a copiilor săi. Au început o aventură, era aproape de căsătorie, dar Ecaterina era în mod constant chinuită de acea parte a trecutului ei, pe care o ascundea cu atâta grijă de toată lumea. Este posibil să-ți minți soțul, ascunzând existența unui copil? Ecaterina a înțeles că nu va putea să-l mintă pe David toată viața. Și am decis să spun tot adevărul despre Andrei. L-a așezat într-un fotoliu când au fost singuri în dormitor. A întins un pahar cu apă și a început încet. Dacă nu mă înțelegi, dacă vrei să renunți după ce auzi, voi înțelege. Eu însumi nu mă pot ierta pentru acest act al meu. Nu mă voi ierta niciodată. David se agită nervos pe scaunul său. Doamne, ce s-a întâmplat, Ecaterina? Ai omorât pe cineva? Ecaterina a clătinat din cap. Stai, nu întrerupe, altfel nu voi avea curajul să mărturisesc. S-a întors spre David, storcându-și degetele acum câțiva ani. Am născut un băiat. Este un băiat minunat. Numele lui este acum Roma, trăiește într-o familie bună și este foarte fericit. David ridică sprâncenele. Deci ai un copil? Știam asta. Se gândi o clipă. Spui că trăiește într-o familie bună. L-ai lăsat în spital? Stânga. Ecaterina s-a uitat în jos la podea.
L-am lăsat la o familie când avea câteva zile. David a făcut o grimasă. Plantate? Cum se face asta? Și-a luat și și-a lăsat fiul pe veranda altcuiva. A izbucnit Ecaterina și a izbucnit în lacrimi. Am ascuns-o atâta timp, mi-a fost teamă că voi fi judecată, că Roma va avea probleme din cauza mea, că va fi luat de la familie, ca și cum i-ar fi căzut o piatră de pe umeri. David a fost uimit. S-a uitat la Ecaterina cu ochii larg deschiși și a spus: da. Crezi că sunt un monstru? Cook, nu. Întrebă Ecaterina printre lacrimi. De ce l-ai părăsit? A specificat David. Spune-mi. Ecaterina s-a așezat lângă el. I-a povestit despre Nikita, despre dispariția și căsătoria lui, despre amenințările părinților săi, despre o ceartă cu mătușa lui, despre o frică puternică. David a ascultat-o cu atenție pe Ecaterina. L-ai dat să trăiască o viață bună, nu-i așa? Ecaterina a dat din cap. Da, pur și simplu nu știam ce altceva să fac. Nu a vrut ca fiul meu să crească într-o casă pentru copii, fără afecțiune, fără dragoste, dar ea însăși nu ar fi putut avea grijă de el cum trebuie. Nu aș fi putut avea grijă de mine atunci, dacă nu ar fi fost tăcerea semnificativă a lui David. Tocmai aflase multe fapte interesante și contradictorii despre iubita sa femeie. Și nu putea înțelege ce să facă cu toate aceste informații care îi cădeau în cap. David disprețuia mamele care își abandonau copiii. Dar în cazul Ecaterinei, el a simpatizat cu ea. Am văzut cât de îngrijorată era pentru fiul ei. Am decis să le dau o șansă relației. A luat-o de mână pe Ecaterina și a zâmbit. Vă mulțumesc că mi-ați spus totul sincer. Vrei să-ți recuperezi fiul acum? Ochii Ecaterinei s-au umflat. Nu. Ce ești? Cum pot? La urma urmei, are o familie. Să-l iei și să-l smulgi de dragul capriciului tău nu este o jucărie. David dădu din cap. Sunt de acord. Romul tău ar trebui să trăiască într-o familie nouă. Va fi fericit acolo. Și trebuie să trăiești în a ta, a adăugat el, sărutând mâna Ecaterinei. Te vei căsători cu mine. Ecaterina a fost de acord. A început o serie strălucitoare în viața ei. David a adus-o acasă și a făcut-o soție. I-a dat o mașină. I-a dat-o pentru ca Ecaterina să aibă ocazia să studieze și să obțină o diplomă de doctor. A vândut magazinul, producția și s-a aruncat cu capul înainte în medicină. La început am lucrat pentru soțul meu, apoi am decis să-mi deschid propriul centru, un centru pentru copii. În același timp, ea și David au încercat să-și aibă proprii copii, dar fără succes. Amândoi erau sănătoși. Știau asta pentru că au fost testați și examinați la nesfârșit. Ei nu au fost niciodată destinați să cunoască fericirea de a deveni părinți. David a murit la vârsta de 57 de ani din cauza unui accident vascular cerebral. Ecaterina a plâns mult timp, a plâns pierderea. Apoi a început să se adâncească încetul cu încetul în afacerile soțului ei, pentru a conduce o afacere. I-a lăsat o rețea de clinici. Centrul medical pentru copii a durat, de asemenea, mult timp. Ecaterina nu a avut timp să se uite înapoi, deoarece a trecut pragul la vârsta de 45 de ani. Ea și David nu au avut copii. Tot ce rămâne sunt amintiri despre timpul petrecut împreună și clinica, ideea lor. Ecaterina s-a aruncat în muncă pentru a uita de sine. Dar un gând se învârtea constant în capul ei, interferând cu viața ei. Trebuie să-mi găsesc fiul. Ecaterina a înțeles că Roma, cel mai probabil, nu ar fi fericit cu ea, că își consideră propria mamă o trădătoare și are dreptate în asta. Dar Ecaterina nu s-a putut abține să nu încerce să-și cunoască fiul. Simțea că ar face o greșeală dacă ar fi fost lașă. Și-a luat vacanță, a predat conducerea afacerilor deputaților, a mers în orașul în care a locuit cândva. În primul rând, am vizitat satul, dar am fost surprins să aflu că Șuischis nu mai locuiesc acolo. Am vândut casa și ne-am mutat. Unde? Ecaterina i-a întrebat pe noi chiriași. Bărbatul și-a ridicat mâinile. Nu știu. Trebuie să-l întrebi pe Matiușa despre asta. Cine? Ecaterina nu înțelegea. Matvei, avocatul lor. Ne-a arătat casa și a făcut o înțelegere. Iată numărul lui. Da. Ecaterina a scris numărul lui Matvei și l-a sunat. El a răspuns. Bună ziua! Matvei Ovchinikov. Pot să vă ajut? Ecaterina se întreba cum să se prezinte.
Sunt mama lui Roma, mamă biologică, a spus ea. Aș dori să mă întâlnesc cu Șuischis. Nu mă ajuți? Matvei tăcea. Câteva secunde mai târziu, a clarificat. Mama lui Roman. Cel care l-a aruncat? Da, s-a făcut liniște. Mă întreb. Matvei și-a curățat gâtul. De ce ai nevoie de asta? Vrei să-mi dai adresa? Ecaterina își repetă întrebarea cu nerăbdare. Sau telefonul? Matvei a scârțâit. Nu o voi face. Toate cele bune. Așteptați. Ecaterina a strigat, dar era prea târziu. Au sunat bipuri în telefon. S-a întors în casă și l-a întrebat pe proprietarul surprins. Poți să-mi spui adresa acestui Matvei? Există ceva cu conexiunea. Există unele probleme. După ce a primit adresa avocatului, Ecaterina s-a întors în oraș. Fără probleme, am găsit biroul lui Matvei, am bătut la ușă și am auzit o voce familiară. Da, intra. Nu era nimeni în birou, cu excepția lui Matvei însuși. S-a uitat repede la Ecaterina, a întrebat, arătând spre scaun. Bună ziua! Pentru ce afacere? Luați loc! Ecaterina s-a așezat confortabil într-un fotoliu, și-a pus geanta pe genunchi și și-a limpezit gâtul. Sunt Ecaterina, mama lui Roma, am vorbit la telefon recent. Matvei, care sorta hârtiile, a înghețat, s-a uitat la ea. Așa este. De ce ai venit? V-am spus clar că nu vă voi spune nimic despre Rom. Nu cred că ai nevoie de asta, a zâmbit el. Ai reușit să mă găsești, așa că îți poți găsi fiul dacă vrei. Ecaterina a zâmbit. Mă condamnați. Te înțeleg. Matvei a aruncat hârtiile, s-a ridicat și s-a îndreptat spre fereastră. Fața lui arăta clar furie și iritare. Ascultați, doamnă, începu să-și aleagă cuvintele, uitându-se pe fereastră. Tu, dacă nu minți, ți-ai abandonat fiul cu mulți ani în urmă. În tot acest timp, nici măcar nu l-ai întrebat cum se descurcă, iar acum mă acuzi că nu vreau să-ți spun contactele lui. Știu că Șuischis au adoptat romii. Citeam ziarele, mă uitam la știri, încercam să mă justific în fața Ecaterinei. Matvei clătină din cap nemulțumit. Mamă! S-a făcut liniște în birou. Ecaterina se temea că avocatul o va da afară. Și atunci? Va trebui să angajeze un detectiv privat, să-și mituiască vecinii și să apară la televizor. Cum altfel își poate găsi fiul? Încrederea se estompează. Mai ales în viața ei, Ecaterina a vrut să se întoarcă acasă, să nu mai încerce să-l găsească pe Roma, să-l cunoască, ca să nu se simtă trădătoare. Matvei a oftat adânc și s-a întors la locul său. Dacă, așa cum spui, ai urmărit viața fiului tău, știi că tatăl lui a murit, la fel ca și mama lui? Ochii Ecaterinei s-au umflat. Ce? Cum se face asta? De ce? Matvei a zâmbit. Nu știi. Citiți presa. Cred că o veți găsi utilă. Și veți înțelege de ce nu vreau să divulg detaliile romanului. Toate cele bune. Ecaterina s-a ridicat și a părăsit biroul complet confuză. Citiți presa. A văzut o cafenea pe partea opusă a drumului, a intrat în fugă, a luat o masă lângă fereastră, a comandat cafea și și-a scos telefonul. Cuvintele avocatului au fost confirmate. Dima Șuischi a murit cu adevărat în urmă cu 10 ani. Soția sa, Kira, a murit recent. Ecaterina nu a găsit nicio informație despre Roma, cu excepția numelui său. Am început să citesc un articol după altul. Se pare că Șuischi a dat faliment. Compania sa a fost acuzată de nerespectarea regulilor de siguranță. Mai mulți angajați s-au plâns de răni. După proces și plata amenzilor, Dima a fost luat în custodie și în curând a murit în spatele gratiilor. După înmormântarea sa, compania a încetat oficial să mai existe. Ecaterina a fost șocată. Nu i-a trecut prin minte că familia Șuischi și fiul ei vor avea astfel de probleme. Chelnerița a adus cafea. A întrebat-o Ecaterina. Scuzați-mă, sunteți localnic? Fata a dat din cap. Da, și de ce întrebi? Îi cunoști pe acești oameni? Ecaterina i-a arătat o fotografie de familie a familiei Șuischi. Chelnerița s-a uitat mai atent. Da, este un fel de om de afaceri. Au vorbit despre el la știri. Mai întâi a fost judecat, apoi a murit. E păcat.
Desigur. Ecaterina s-a uitat cu lăcomie la fată. Și soția ta, fiule, nu știi ce s-a întâmplat cu ei. Chelnerița a fost jenată de o astfel de presiune. Îi cunoști, rude? Da, a răspuns Ecaterina și și-a dat seama că nu a mințit. Ei bine, își amintește chelnerița. După ce au vândut casa și afacerea, au declarat faliment, locuiesc undeva în oraș, cred. Ecaterina i-a mulțumit, i-a dat un bax generos, a băut cafea în 3 înghițituri și s-a întors la biroul lui Matvei cu un pas hotărât. Discuta ceva cu un client când ușa s-a deschis. Știu totul, a spus Ecaterina, apoi s-a întors către clientul de sex masculin. Ai putea să ne părăsești? Vă mulțumesc. Bărbatul, pufăind, s-a ridicat, s-a uitat la avocat cu nemulțumire și a plecat. Ecaterina a închis ușa după el și s-a apropiat de masă. Știu totul. Condoleanțe pentru tine. Dima a fost prietenul tău. Matvei și-a strâns buzele. Da, a fost. Îi făcu semne Caterinei să se așeze pe un scaun. A scos whisky și 2 pahare de pe masă. A început să toarne. Ecaterina a vrut să protesteze. Nu avea de gând să bea în compania unui străin. Dar uitându-se la fața lui Matvei, și-a dat seama că era mai bine pentru ea să tacă. Dimca era nevinovată, a oftat Matvei, luând o înghițitură. A fost înscenat. Nu ar permite niciodată răni sau încălcări ale siguranței. Ecaterina a clarificat timid. Cine l-a înșelat? Solodin. Cine altcineva? Matvei a zâmbit. Solodin a fost principalul concurent al lui Șuischi. Muncea murdar. Îi plăcea să angajeze imigranți ilegali, să întârzie plățile. A făcut totul pentru a economisi cât mai mult posibil în siguranța angajaților. Dar a fost în mod constant inferior lui Șuischi în profit și rating. Când și-a dat seama că nu va fi posibil să-l ocolească pe Șuischi, a decis să folosească metode murdare. Am găsit 3 dintre muncitorii de la Șuischi, care au fost de acord să meargă împotriva conducerii pentru o recompensă solidă, să se rănească și să-l învinovățească pe Șuischi pentru tot. Procesul a avut loc. Dima a încercat să rezolve problema în mod pașnic, a înțeles cine se află în spatele tuturor, dar nu a putut dovedi nimic, așa că le-a oferit muncitorilor o compensație bună. Au fost de acord să se întâlnească. Muncitorii au luat banii, dar apoi l-au acuzat pe Șuischi că a încercat să-i mituiască și să scape cu asta. Dima a fost arestat. A încercat să obțină dreptate din spatele gratiilor, a scris articole devastatoare despre rivalul său Solodin pentru a deschide ochii oamenilor. Drept urmare, nu a reușit să obțină nimic. Solodin a depus o cerere reconvențională pentru calomnie. Șuischi a fost găsit vinovat atât pentru faptul că muncitorii au fost răniți, cât și pentru faptul că acțiunile sale au afectat reputația lui Solodin. A trebuit să-și vândă casa și afacerea pentru a-și plăti datoriile. A servit 1 an și a murit. Condițiile din celulă nu erau cele mai bune, iar Dima suferea de asteme încă din copilărie. Și Chira. Ecaterina se uită la avocat cu ochii plini de lacrimi. Ce e în neregulă cu Chira? Curon. Unde sunt? S-au mutat la periferie. Le-am cumpărat un apartament mic. Au locuit acolo până când Chira a murit. Nu a putut supraviețui morții soțului ei și a tot ceea ce li s-a întâmplat mai târziu. Biata fată. Matvei și-a terminat whisky-ul și l-a pus pe masă cu o prăbușire. Ură. Urăsc acel ciudat Solodin. Și mă urăsc pe mine. A trebuit să găsesc ceva, cumva să o scot pe Dimca afară. Brusc a început să plângă, scuturându-și tot corpul. Ecaterina s-a ridicat, s-a apropiat de avocat și a pus mâna pe umărul lui. Ai făcut tot ce ai putut, Matvei. După ce s-a liniștit, Matvei a ascuns paharele în masă și a îndreptat cravata. Doar ochii lui roșii îi aminteau de ceea ce se întâmplase aici cu câteva minute în urmă. A dat numărul Ecaterinei Roma, dar cu o rezervă. Promite-mi, nu, jură că nu ești una dintre acele doamne, vânătoare de comori, că nu vei strica viața deja dificilă a tipului. Ecaterina s-a uitat în ochii lui și a spus serios. Promit și jur. Nu am de gând să-mi rănesc fiul. Vreau să-l ajut. A venit din nou la vechea casă a familiei Șuischi, unde și-a ținut fiul în brațe pentru ultima dată. Mi-a luat mult timp să-mi adun gândurile înainte de a cobor din mașină. Ceea ce urma să facă părea o nebunie. În cele din urmă, Ecaterina a coborât din mașină și a bătut la poartă.
Bărbatul pe care îl cunoștea deja a salutat-o. "Oh, ești din nou tu? Ei bine, ai găsit-o pe Matiușa?" "L-am găsit," a zâmbit Ecaterina. "Știi, am o propunere neobișnuită pentru tine." Bărbatul și-a sprijinit pumnii pe părțile sale luxuriante. "Da, ei bine, surprinde-mă. Vreau să cumpăr această casă de la tine. Este posibil?" Bărbatul a râs la început. Nu-mi venea să cred că Ecaterina vorbea serios. Nu glumea. Apoi a văzut-o înscriind, iar zâmbetul i-a dispărut încet de pe față. A promis că va vorbi cu soția sa, va discuta această problemă și o va suna pe Ecaterina seara. Mulțumită și entuziasmată, s-a dus în oraș, la hotel. "După ce m-am cazat, m-am uitat pe fereastră mult timp. Mi-am imaginat 1000 de opțiuni diferite pentru a vorbi cu fiul meu. Ar vrea să vorbească cu ea? Va fi de acord să se întâlnească? Și ce va face dacă nu?" Ecaterina a înțeles că, cu cât amâna mai mult apelul, cu atât se enerva mai mult. Așa că m-am întors, m-am dus la măsuța de cafea, am format numărul. S-au auzit bipuri, apoi o voce masculină joasă a spus: "Da, ascult, cine este acesta?" Ecaterina a uitat pentru o clipă cum să respire, apoi a întrebat cu o voce slabă: "Roman?" "Da, sunt eu," a fost răspunsul. Ecaterina și-a limpezit gâtul. "Roman, numele meu este Ecaterina. Ecaterina Sergeevna Sokolova. Nu mă cunoști, dar mi-ar plăcea foarte mult să te cunosc." S-a auzit un râs. "Jurnaliști din nou? Cât de mult pot face?" "Nu," se grăbi Ecaterina să-l convingă. "Nu, nu sunt jurnalist, sunt medic." A fost o pauză. "Un doctor?" a întrebat Roman. "Un doctor. Și ce vrei de la mine, Ecaterina Sokolova? Aceasta nu este o conversație telefonică. Ne putem întâlni oricând vă este convenabil." "Mâine," a răspuns Roma. "La 5. Cafeneaua Argentina." Aminti. Ecaterina a notat ora și locul întâlnirii pentru a nu uita. Știa deja că nu poate dormi. La urma urmei, este atât de emoționant să-ți întâlnești fiul, care, probabil, nu-și amintește de tine. Dintr-o dată, un fior a curs pe șira spinării Ecaterinei. Și-a imaginat că Roma se uită la ea cu dispreț și pleacă. Pentru a scăpa de anxietatea obsesivă, Ecaterina a comandat vin în cameră. A băut aproape toată sticla, cumva a adormit, fără să facă patul. "Dimineața m-am trezit cu o durere de cap severă de la bătaie. O menajeră a venit în cameră să facă curățenie." Se uită dezaprobatoare la Ecaterina, dezordonată și umflată de alcool, la sticlă și la mizeria din cameră. Ecaterina s-a simțit jenată. "Nu mă îmbăt așa des," a încercat ea să se justifice. "Sunt medic, nu putem bea." Servitoarea părea să fie plină de și mai mult dispreț. "Sunt foarte emoționată înainte de a-mi întâlni fiul," a continuat Ecaterina. Servitoarea a fost surprinsă. "Vă vedeți rar?" "Sincer să fiu, ultima dată când l-am văzut a fost acum 20 de ani," a chicotit Ecaterina prostește când l-a lăsat să fie crescut de alți oameni. Ochii servicioarei s-au urcat pe fruntea ei. Ecaterina și-a dat seama că, în loc să înțeleagă, a trezit un val de indignare în această persoană. Și s-a grăbit să iasă din cameră pentru a nu interfera cu curățenie. S-a plimbat în cerc în jurul podelei, încercând să răspundă la întrebarea dacă este o persoană bună. Oamenii buni nu-și lasă copiii sub ușa altcuiva. Dar nu a făcut-o din răutate. Adjunctul ei de la clinica soțului ei a sunat de mai multe ori. El a povestit situația. "Pacienții sunt tratați. Există venituri. Am reușit să obținem sponsorizare de la un mare lanț de farmacii. În clinica Ecaterinei, lucrurile mergeau bine, judecând după cuvintele celui de-al doilea adjunct. Ecaterina era calmă în privința afacerii ei. După ce a terminat conversația, s-a uitat la ecranul telefonului. O fotografie cu ei împreună cu David era pe ea de foarte mult timp. Ecaterina a zâmbit. "Apoi m-am întors în cameră să mă schimb." Servitoarea plecase deja. A fost timp înainte de a întâlni Roma. Ecaterina s-a oprit la un restaurant pentru micul dejun. L-a sunat pe proprietarul casei Șuischi pentru a afla dacă sunt gata să o vândă. Bărbatul a discutat deja totul cu soția sa și a fost de acord cu înțelegerea. Este adevărat, prețul a crescut deasupra spațiului.
Ecaterina și-a contactat contabilul pentru a vedea dacă își poate permite astfel de cheltuieli. Contabila, o femeie drăguță pe nume Rima, a strigat de groază. Cât de mult? Ecaterina! Ești nebun! Numai puțin! Ecaterina a râs. Știu că sună ciudat, dar am nevoie de această casă. Poate pot vinde ceva? Da, tot. Răspunse Rima. Apartamentul lui David, apartamentul tău, casa ta de la țară, plus toate bunurile tale. Ecaterina se gândi o clipă, dar doar câteva secunde. Sunt de acord. Aceasta este o idee foarte proastă, a avertizat Rima. Înțelegi cine va cumpăra această casă de la tine la un astfel de preț? Ecaterina l-a sunat din nou pe proprietar. Cu o voce tristă, ea a spus că a fost forțată să renunțe la achiziție. Era alarmat. De ce? Am crezut că această casă este importantă pentru tine. Nu am suficiente economii, oftă Ecaterina. Bărbatul a oftat și el. Vă spun un secret. Eu și soția mea nu ne place această casă. Orașul este departe, serviciul iese cu un bănuț destul de mare. A cerut să umfle prețul de câteva ori, a spus că l-ai cumpăra oricum. Dar din moment ce acesta este cazul, sunt gata să vând casa la prețul ei real. Ce crezi? Mă voi gândi la asta, a răspuns Ecaterina. Noua sumă îi se potrivea lui Rima. Era posibil să se limiteze la vânzarea casei de la țara lui David, unde oricum Ecaterina nu mai fusese de mulți ani, nu era timp. Au convenit cu proprietarul o întâlnire pentru a discuta detaliile tranzacției. Rima a fost însărcinată cu vânzarea casei lui David. Poimâine, Ecaterina s-a plimbat prin orașul pe jumătate gol pentru a-și calma nervii. Apoi m-am dus la un restaurant. A fost o prostie să stau acolo ore întregi așteptându-mi fiul. Dar Ecaterina nu era capabilă de nimic altceva. Roma a ajuns la 5, așa cum a promis. A intrat în hol și s-a uitat în jur. Ecaterina i-a făcut cu mâna de la distanță. M-am gândit, Doamne, cât de asemănător este cu un purice. Roma s-a așezat la masă și a întins mâna către Ecaterina pentru o strângere de mână de bun venit. Roman. Ecaterina. Lacrimile îi curgeau în ochi. Habar n-ai cât de bucuros sunt să te cunosc. Cu cât Ecaterina se uita mai mult în fața fiului ei, cu atât mai puțin voia să-i spună cine este. Roma zâmt timid. Mă întreb ce te-a interesat atât de mult la mine. Ecaterina a înghițit nervoasă. Ești o persoană bună. Asta mi s-a spus despre tine. Cine a făcut-o? Matvei. Avocat. Da, Roma s-a încruntat. Deci sunteți de la el. El v-a trimis. Și de ce are nevoie acest idiot? Cred că am spus clar că nu mai vreau să am nimic de a face cu el. Ecaterina a înghețat. Deci ești într-o ceartă cu el? Nu știam. Roma a izbucnit în râs. Într-o ceartă? Nu, Ecaterina Sergeevna, nu suntem într-o ceartă. El este dușmanul meu. Ecaterina nu mai înțelegea nimic. La urma urmei, Matvei a plâns atât de sincer în fața ei. El a povestit cum a făcut tot ce i-a stat în putință pentru Șuischi. Despre ce fel de dușmănie vorbim? Idiotul ăla a discreditat memoria tatălui meu, a explicat Roma, coborând vocea. Mama mea a murit din cauza lui. Înțelegi? Nu își recunoaște vina, dar știu adevărul. Se pare că Matvei a spus că, dimpotrivă, încerca să-l ajute pe tatăl tău, a clarificat Ecaterina cu prudență. Roma a râs. Da, de aceea o persoană nevinovată a ajuns în spatele gratiilor și un adevărat criminal a dansat pe oasele lui, nu? Ecaterina și-a coborât privirea. Matvei a uitat clar să menționeze că el și Roma au o relație proastă. Dacă ar fi știut despre asta de la bun început, cu siguranță nu și-ar fi amintit de Matvei în conversație. Deci cine ești? Ce vrei de la mine? A întrebat Roma cu severitate. Ecaterina era speriată. A înțeles cu un al 6-lea simț că era mai bine să amâne adevărul. Aș vrea să-ți ofer un loc de muncă, a mințit ea. Roma s-a încruntat. Muncă. I-a sunat telefonul. A ridicat telefonul și-a schimbat imediat fața și a zâmbit. Da, bună ziua. Voi fi acolo în curând. A pus telefonul în buzunar și s-a întors către Ecaterina. Îmi pare rău, dar trebuie să plec. Mă așteaptă. Să amânăm conversația pentru altă dată. Îmi vei spune totul. Vine.
Îi întinse mâna. Ecaterina i-a întors strângerea de mână și a zâmbit. Vino, te sun eu. Roma a ieșit cu o jachetă în mâini. Ecaterina și-a urmat fiul cu ochii. Aici coboară scările, aleargă peste drum, se urcă în mașină și pleacă. Ea oftă. O chelneriță s-a apropiat de ea. Ecaterina, într-o dispoziție bună de la prima întâlnire, a comandat pește și legume pentru cină. Apoi m-am întors la hotel. Ecaterina a început să se intereseze de Rom. A aflat că este căsătorit. Și această veste a uimit-o. Nu avea fotografii pe rețelele de socializare, dar soția s-a postat fotografii de la nuntă. Oh, Doamne, a repetat Ecaterina, fără să-și creadă ochilor. Oh, Doamne! Pe de altă parte, la ce se aștepta? Că fiul o va aștepta ascultător, rămânând într-o stare de copil toată viața? Desigur, a crescut și are dreptul să-și întemeieze propria familie. Problema Ecaterinei este că nu a fost acolo în momente atât de importante, că a ratat totul. Aici a găsit și fotografii cu Roma cu mama ei. Chira era o femeie frumoasă și bună, judecând după ochii și zâmbetul ei. Cu siguranță, Roma a fost foarte norocos cu mama sa. A avut o copilărie fericită. Ecaterina s-a întâlnit din nou cu Matvei pentru a-i spune tot ce credea despre minciunile lui și, în același timp, pentru a afla mai multe despre fiul ei. Matvei a încercat să se justifice cât de bine a putut. Da, Roma și cu mine nu ne înțelegem. Știi, este un tip foarte temperamental, ca tatăl său. Sau ca mama lui. Se pare că toți m-au urât după ce a fost anunțat verdictul. Toate trei. Ecaterina și-a dat ochii peste cap. Și nu mi-ai spus despre asta. Crezi că acesta este un detaliu neimportant? Cred că da. Nu puteam să-i mărturisesc, pentru că Roma, auzind numele tău, fierbea. Mi-a fost teamă că dacă aș revărsa adevărul asupra lui în timp ce era în această stare, îl voi pierde pentru totdeauna. Matvei a luat pahare de pe masă. Ecaterina a râs. Fii bărbat. Asumă-ți responsabilitatea cel puțin odată și vei îneca tristețea pe fundul paharului. Matvei scrâșni din dinți. Nu mă înveți viața. Cel puțin am încercat să-i ajut. Și unde erai atunci? Ecaterina a zâmbit. De ce faci asta? Amândoi suntem vinovați în fața acestei familii, în fața romilor. Matvei a pus paharele în masă, a închis cutia cu piciorul. Ecaterina s-a cutremurat de brusca zvârcolit. Încerc să-mi fac prieteni, a zâmbit el. Bine, hai să fim prieteni, sunt de acord. Îți vei cere scuze pentru că ai păstrat ceva tăcut. Matvei a dat din cap și a ridicat mâinile. Da, recunosc. A ascuns câteva fapte. A se scuza. Mulțumesc. Ecaterina, zâmbind, s-a așezat confortabil într-un fotoliu. Vreau să-mi spui despre Roma. Ce face? Cum trăiește? Matvei a studiat atent programul. Ai noroc. Ultimul client a anulat. Pot să vă scutesc de câteva ore. După ce Dima a fost întemnițat, Chira a apelat la Matvei pentru ajutor. Toate conturile ei au fost blocate. Nu erau bani nici măcar pentru mâncare. Matvei și-a cumpărat un apartament cu economiile sale. Chira și fiul său s-au mutat acolo. Curând am reușit să fac apel la decizia instanței. Banii din conturile Chirei i-au fost returnați. Și-a plătit datoria față de Matvei. Prietenii au ajutat-o cu bani. Roma a reușit să-l ducă la școală. Avea doar un an să studieze. Și-a găsit un loc de muncă cu jumătate de normă. A lucrat în catering public pentru a-și plăti datoriile față de cunoscuți. Apoi s-a angajat într-un taxi. Chira, desigur, și-a dorit un viitor mai bun pentru fiul ei. Dar la acea vreme Dima era foarte bolnavă. În fiecare zi se înrăutățea. Roma a trimis toți banii în colonie, a cumpărat medicamente pentru ca tatăl său să nu aibă nevoie de nimic. Au aflat despre moartea lui Dima noaptea. Au sunat din colonie. Chira nu a mâncat nimic timp de câteva zile, doar a plâns constant în cameră. Roma a fost angajat la înmormântare. Matvei l-a ajutat. Atunci s-au certat. Roma a vrut să se răzbune pe infractori. Matvei l-a oprit. A încercat să-l raționeze. De ce să traumatizezi și mai mult o mamă care nu și-a revenit după moartea tatălui ei? Ce se poate realiza printr-un alt termen? Ei bine,
Îl vor băga pe Roma la închisoare pentru jaf sau, Doamne ferește, crimă sau, chiar mai rău, se vor răni sau se vor sinucide. Cine va fi mai bine din asta? Roma l-a numit apoi pe Matvei laș. Nu au comunicat mult timp, până la boala și moartea Chirei. Matvei l-a urmat pe fiul prietenului său, știa că încă lucra într-un taxi, a refuzat să intre la universitate. A întâlnit o fată și, cel mai important, a renunțat la ideea sa nebună de răzbunare. Chira s-a îmbolnăvit brusc. A lucrat câțiva ani ca florar într-o tarabă de lângă casa ei. A fost dusă acolo fără probleme. Chira era bine versată în flori. Le-a crescut în curtea casei. A văzut accidental un anunț care căuta un angajat când trecea pe lângă o tarabă în drum spre un magazin alimentar. Și-am crezut că asta este soarta. Îi plăcea munca ei. Erau suficienți bani pentru cele mai necesare lucruri. Nu mai putea fi îndatorată fiului și prietenilor ei, să se întrețină singură. După înmormântarea soțului ei, s-a întors la muncă. A ajutat la menținerea pe linia de plutire. Munca și fiul au salvat-o. Roma nu a părăsit mama sa, temându-se pentru sănătatea ei mentală. Dar curând s-a convins că Chira a făcut față pierderii. De asemenea, s-a întors la muncă și la Eugen, prietena lui. Chira a început să se plângă de dureri în piept. Această durere a devenit din ce în ce mai intensă. I-a interzis să-i spună fiului ei despre asta. A ascuns totul de Roma, doar angajații florăriei știau cât de des Chira trebuia să ia medicamente și să cheme o ambulanță. În timpul ultimului atac, Chira și-a pierdut cunoștința. A fost dusă la spital. Roma a fost contactată. Când s-a grăbit la departament, Chira era deja moartă. Doctorul i-a spus lui Roma despre asta. A fost salvat de Eugen. L-a hrănit, l-a pus în pat, s-a dus la el ca și cum ar fi fost un copil. Roma este un tip puternic. El a organizat înmormântarea, s-a ținut în public. Și acasă s-a transformat într-un copil neajutorat. De unde știi? Ecaterina și-a șters lacrimile care îi țâșneau din ochi. De unde ești? Mi-a spus Eugen. M-a sunat. Mi-a scris. Am cerut sfat, ca și cum aș putea fi un consilier în astfel de chestiuni. După înmormântarea mamei sale, Roma a devenit și mai ostil față de Matvei, crezând că inima Chirei nu poate suporta moartea nedreaptă a soțului ei și impunitatea celor care erau vinovați de această moarte. Acum locuiește cu Eugen în același apartament. S-au căsătorit recent. Lucrează. Taxiuri. Nu au nevoie de nimic, din câte știu. Eugen așteaptă un copil. Așa este. Matvei s-a uitat la ceas și și-a luat rămas bun de la Ecaterina. A trebuit să meargă acasă. Și-au luat rămas bun cu căldură, nu ca prima dată. În drum spre hotel, Ecaterina s-a gândit la ce persoană minunată a crescut fiul ei. Și ce părinți minunați a avut. Săptămâna următoare, Ecaterina s-a implicat activ în afacerea cu casa. Ea a fost ghidată de o dorință prost explicată de a returna la Roma, ceea ce a fost furat cândva. Nu a putut să-i recupereze părinții, așa că s-a apucat de casă. Rima era încă surprinsă. De ce ai nevoie de casa asta, Ecaterina? Ai de gând să te muți? Nu este pentru mine. Și pentru cine? Pentru un tânăr bun. Acum suntem angajați în caritate. Pufni Rima. Ce fel de persoană? Îl cunosc? Nu, Rima, nu știi. Un tânăr iubit? Sau ce? Rima. Tăcut. Tăcut. 5 zile mai târziu, Ecaterina s-a plimbat prin casă pentru prima dată. Am urcat la etajul al doilea. Noul proprietar, Stas, și soția s-au convins-o că nu au avut încă timp să schimbe nimic. Totul arată exact la fel ca atunci când este vândut. Stas a spus că această casă ți este dragă ca amintire, a explicat soția lui. Prin urmare, am decis să avertizez despre acest lucru în avans. Da, este adevărat, a zâmbit Ecaterina, trecând mâna de-a lungul pereților de stejar. Când am intrat în camera lui Roma, mi-am dat seama imediat că era ea. M-am așezat cu grijă pe pat. M-am uitat în jur. Stas s-a urmat. Aceasta este camera fiului stăpânului. Era deja adult, probabil în jur de 17 ani. L-am văzut odată când eu și soția mea am venit să vedem casa. Ecaterina a dat din cap. Da, aceasta este camera lui. Vrei să arunci o privire la dormitorul matrimonial? A sugerat Stas. Ecaterina a refuzat. Nu,
Mulțumesc. Am văzut totul. Știu unde sunt îngropați acești oameni care au trăit aici. Stas și soția sa s-au uitat unul la celălalt. Ei bine, proprietarul însuși este înmormântat în cimitirul orașului, a răspuns ea. O are pe soția ei lângă ea, din câte știu. Vrei să-i vizitezi? Aș vrea. Și cine ești tu? Întrebă femeia, fără să-și ascundă curiozitatea. Ecaterina a oprit sever. Nu voi spune. A luat cheile pentru a schimba încuietorile în viitorul apropiat. I-am despărțit pe foștii proprietari și m-am dus în grădină. Plantele erau într-o stare groaznică. Era clar că nimeni nu avea grijă de ei de mult timp. Ecaterina a decis că primul lucru pe care îl va face este să găsească un grădinar. Când am început să caut posturi vacante, am fost tulburat de costul serviciilor. Ea i-a cerut lui Rima să calculeze cât va costa întreținerea lunară a casei. Și aceste cifre au supărat-o și mai mult. Nu se poate descurca cu o astfel de casă, a gâfâit ea dezamăgită, uitându-se la ecranul laptopului. Rima a clarificat cu speranță în voce. Și acum ce? Vei vinde acest colos? Ecaterina a râs. Ei bine, nu, în niciun caz. Trebuie să venim cu altceva. Și ea a venit cu asta. Am sunat la Roma și am aranjat o întâlnire. Am ajuns la restaurant mai devreme, ca prima dată. Am decis să aștept Roma pe stradă, la intrare. Am dansat pe tocuri pentru a mă încălzi. Roma a parcat și a făcut cu mâna. Ai așteptat mult timp? Tocmai am ajuns. S-au așezat la o masă liberă și au făcut o comandă. Roma a luat o ceașcă de cafea. A refuzat să mănânce. Ecaterina s-a oferit să-l trateze. Roma s-a încruntat. Ecaterina Sergeevna, soția mea mă așteaptă acasă. Cu cina. Nu te supăra, dar nu voi mânca. Știe despre întâlnirea noastră, a zâmbit Ecaterina, îndreptându-și șervețelul. Desigur. Și ce? Ești un soț foarte bun. Roma, sunt mândru de tine. Sunt mândru de tine. Roma era jenată. Este atât de ciudat să auzi astfel de cuvinte de la o femeie pe care nu o cunoști. Nu mi-ai spus niciodată ce fel de slujbă vrei să-mi oferi. Ecaterina a zâmbit viclean. M-am mutat recent și am nevoie de un șofer. Matvei spune, ești un șofer bun, ai rulat de mult timp. Roma a confirmat. Da, de câțiva ani. Un șofer. Atunci. Voi plăti bine. Angajare cu fracțiune de normă. Ei bine, va trebui să monitorizați starea mașinii mele. Ce crezi? Roma s-a uitat pe fereastră la mașinile Ecaterinei parcate lângă restaurantul Mercedes. Surz. E al tău, nu-i așa? Ok, nu puteam decât să visez să stau într-unul la volan. Ecaterina a clarificat cu prudență. Ai fost cândva bogat. Tu, familia ta. Zâmbetul de pe fața lui Roma a dispărut. A devenit posomorât. Da, odată am avut un tată, o mamă, o casă mare și un șofer personal. Dar nu am avut timp să stau la volanul mașinii tatălui meu sau a oricărei alte mașini. Era subrat. Și el era împotrivă. Îi era teamă că voi zbura într-un șanț și îmi voi sparge nasul. Am auzit că tatăl tău este un om bun, a întrebat Ecaterina. Oh, da. Tatăl meu a fost cel mai bun. Cea mai frumoasă persoană pe care am cunoscut-o vreodată și pe care o cunosc acum. Și mama mea. Mama mea a fost și ea extraordinară. Îmi pare foarte rău că viețile lor au fost scurtate așa. Ecaterina și-a scăzut vocea. Este groaznic când oamenii minunați mor de vreme. Ești la curent cu întreaga poveste. Ți-a spus Matiușa? Ecaterina a dat din cap. Încă mă gândesc la loc noaptea. A zâmbit Roma. Nu cred că voi putea să-l iert vreodată pe acest Solodin. Îi doresc toate cele bune. Înțeleg, a răspuns Ecaterina. Și dacă aș fi în locul tău, Roman, aș gândi la fel. Roma a zâmbit. Știi, sunt de acord să lucrez pentru tine. Eu și soția mea vom deveni în curând părinți. Banii în plus nu vor strica. Te deranjează dacă îmi preiau îndatoririle mâine? Mâine? Nu, este prea rapid. Să ne întâlnim într-o săptămână. Trebuie să mă obișnuiesc cu mașina, a insistat Roma. Du-o la diagnostic. Va dura doar o săptămână pentru a face toate acestea. Ecaterina oftă. Ei bine, dacă acesta este cazul.
Mâine la 8? Roma a băut cafeaua pe care chelnerița a adus-o dintr-o înghițitură. Ecaterina a dat din cap confuză. Da, desigur. Roma și-a luat rămas bun și a plecat. Acasă, a fost întâmpinat de Eugen. A mirosit aroma parfumului de femeie, cu note de gelozie în voce, întrebată cum a decurs întâlnirea cu o femeie ciudată, o cunoștință a lui Matiușa. Roma a povestit despre noul job, că începe mâine, va fi plătit bine, va fi timp liber pe care îl va putea petrece cu soția și copilul. Soției, noul șef al soțului ei, nu i-a plăcut. E atât de ciudat. Rom, de ce te-a ales dintre toți taximetriștii din oraș? Romul a spălat vasele la chiuvetă. Poate că căuta o persoană de încredere, o femeie până la urmă. Probabil, nu are încredere în oricine. Eugen a desfăcut gânditoare bomboanele și le-a pus în gură. Nu știu, a spus ea cu gura plină. Este ciudată. Ești sigur că nu a fost cu ochii pe tine? Nu cauți un soț tânăr. Roma a râs. A închis apa și s-a întors către soția sa. Crezi că sunt genul de bărbat care este de obicei căsătorit de doamne bogate? Nasul meu este strâmb și, în general, nu am ieșit cu fața. Eugen a oftat adânc, ținându-și stomacul, s-a apropiat de soțul ei. Ești frumos. Ea l-a sărutat. Roma și-a îmbrățișat ușor soția și a spus. Nu am aflat niciodată cine era mama mea. Mama ta este Chira și știe asta. I-a amintit Eugen cu reproș și și-a pălmuit soțul pe spate. Roma a râs încet. Chira, da, este o mamă minunată. Ea era. Vorbesc despre biologic, cel care m-a părăsit. Eugen l-a îmbrățișat pe Roma, el și-a amintit adesea recent că a fost adoptat. El a spus că paternitatea timpurie îl afectează atât de mult. Te gândești la părinții tăi. Chira i-a spus fiului ei că a fost adoptat când Roma avea 7 ani. A primit vestea cu calm. Apoi am început să mă uit la fotografii de familie, să mă compar cu tatăl și mama mea. Sunt brunete cu ochi verzi. El este un blond cu ochi albaștri. Cu cât Roma a devenit mai în vârstă, cu atât mai puțin asemănare era între el și Șuischi. A fost foarte jenant. Și-a văzut bunicii o singură dată. Părinții Chirei au venit să-și viziteze fiica, ginerele și nepotul. I-au adus cadouri pentru Rom, l-au sărutat în vârful capului. Locuiau în străinătate. Familia fiicei a fost invitată în vizită, dar a doua întâlnire mult așteptată nu a avut loc niciodată. Mai întâi, mama Chirei a murit, iar în curând tatăl ei a murit. A zburat singură la înmormântare, nu a vrut să smulgă departamentul lui Dima și să-i târască pe Romi mereu moci cu ea într-o călătorie lungă. Părinții lui Dimae nu l-au acceptat pe nepotul lor. Am încetat să mai comunicăm cu familia fiului nostru după adopție, deși locuiam în același oraș. Au murit unul după altul când Roma avea 10 ani. Moștenirea a fost lăsată unei temelii. Potrivit amintirilor lui Roma, tatăl său nu era foarte îngrijorat de moștenire. La înmormântarea tatălui său, a plâns. Și-a condus fiul la portretele mari ale părinților săi de pe piatra funerară și i-a spus: aceștia sunt bunicii tăi. Roma s-a uitat la fața severă a bătrânei, la buzele ei încleștate, la fața formidabilă a bătrânului său bunic și s-a bucurat că nu a avut norocul să-i întâlnească. Roma nu și-a dat seama imediat că bunicul și bunica paternă nu comunicau cu familia fiului său pentru că făcuse parte din ea. Și când a înțeles, a venit în biroul tatălui său, s-a urcat în genunchi și și-a cerut iertare. Îmi pare rău, tată. Din cauza mea, bunicul și bunica mea nu au venit să ne viziteze. Dima a fost apoi foarte supărat pe fiul său. Ce spui? Nu ești de vină pentru nimic. M-ai adoptat, de aceea nu au venit. Dima l-a îmbrățișat și a spus: Roma, ești foarte dragă mie și mamei mele, înțelegi? Și nu contează ce gândesc, fac sau spun ceilalți. Roma nu a înțeles nimic atunci. Abia mulți ani mai târziu, când a vizitat mormântul părinților săi, s-a uitat la fotografia tatălui său și a amintit cuvintele sale și a zâmbit. A fost foarte iubit. Poate de aceea nu au vorbit despre părinții biologici, despre aci oameni care l-au abandonat în copilărie. De fiecare dată când Roma a încercat să vorbească despre asta cu mama sa, ca adult, Chira s-a enervat, asigurându-se că nu știe nimic despre femeia care a născut Roma, nu l-a mințit, dar Roma nu știa asta. Și până în ultimul moment a crezut că mama lui minte.
Nici conversația cu Matvei nu a făcut lumină asupra trecutului. El a fost implicat în procesul de adopție, dar nu avea informații despre părinții biologici ai romilor. Matvei i-a povestit cum a apărut în casa familiei Șuischi. A fost aruncat sub ușa lor. Roma nu a putut crede mult timp într-un astfel de adevăr despre trecutul său. Nu este ușor să accepti faptul că ești un copil găsit. Și apoi s-a resemnat. L-a interogat pe Grigorie de 100 de ori și pe alți muncitori care știau cum a apărut în casă. Dar nu a aflat nicio informație valoroasă de la ei. Nici Grigorie, nici ceilalți nu știau nimic despre cel care l-a aruncat. Odată Grigorie a menționat că bătrâna Zina a fost foarte norocoasă. Și-a dat demisia, iar acum nu mai trebuie să îndure în mod constant interogatoriile Roma adulte. Roma se întreba ce fel de Zina era. Nu și-a amintit de ea. Am decis să mă întâlnesc cu Zina și să vorbesc cu ea. Dintr-o dată a văzut ceva în acea noapte. Nu a fost greu să o găsești pe Zina, a locuit în același loc în care a trăit întotdeauna. A îmbătrânit foarte tare, nu avea suficientă putere pentru a lucra ca bucătăreasă. Zina a dus încet o viață într-o casă mică, a ținut câteva găini și o grădină. Roma a vizitat-o în primăvară. Am văzut o bătrână în grădină prin gard și am strigat, bună ziua! Ea i-a făcut cu mâna amabil, a zâmbit și s-a apropiat să întrebe. Cine ești? Trece prin sau ce? Roma a explicat cine este. Vreau să vorbesc cu tine. Ai văzut cine m-a adus? Fața Zinei s-a schimbat brusc și a răspuns. Nu, nu am făcut-o. Nu știu nimic. Roma a înțeles. Ea minte. A venit de mai multe ori, dar nu a reușit să o convingă pe Zina să-i spună adevărul. A făcut tot felul de lucruri. Și a plâns ca un băiețel și a înjurat. Bătrâna era de neînțeles. Roma a încercat să o amenințe, la care Zina doar a zâmbit. Ce ai de gând să-mi faci, băiete? Nu am nimic de luat de la mine, a mai rămas foarte puțin de trăit. S-ar fi temut de Dumnezeu, m-ar fi lăsat în pace. Nu te pot lăsa în pace până nu știu adevărul, a strigat Roma, stând în spatele gardului. Cine este ea? Cine este mama mea? Știi. Văd că știi. Nu mai minți. Ea a fost cea care m-a adus, nu? Zina a făcut semn și a intrat adânc în curte. Tatăl romilor a aflat despre călătoriile romilor. Și-a miustrat aspru fiul și i-a spus să nu o mai enerveze pe nefericita bătrână. Dacă vrea să-ți spună, îți va spune, a raționat Dima calm. Ai de gând să o torturezi? Roma s-a liniștit, a uitat de Zina, de mama lui, de trecut și s-a cufundat în studii. Apoi tatăl meu a fost arestat. A murit. Mama mea a murit. După ce și-a găsit un loc de muncă, după ce și-a asigurat lui și soției sale o viață mai mult sau mai puțin tolerabilă, Roma s-a întors din nou la întrebarea care l-a chinuit în adolescență. Cine a fost mama lui? Zina murise până atunci și a luat secretul pe care îl poseda cu ea în mormânt. Matvei nu putea să-i spună nimic nou. Urma s-a pierdut. Roma a judecat cu înțelepciune că nu merită să urmărească fantomele trecutului cât timp era o soție însărcinată în apropiere. Prin urmare, am fost de acord cu un nou loc de muncă. A vrut să zguduie lucrurile și să câștige bani pentru familia sa. Ecaterina i-a trimis adresa ei seara. Roma și Eugen stăteau întinși pe canapea și se uitau la serial. Văzând discursul, Roma a citit-o de mai multe ori, fără să-i creadă ochilor. A întrebat Eugen. Ce este acolo? Ce este? Aici. Roma i-a arătat ecranul. Ecaterina Sergeevna, noul său angajator, locuia în casa lui. În casa în care și-a petrecut copilăria. Matvei a spus că casa va fi scoasă la licitație. Roma știa că mai devreme sau mai târziu va avea noi proprietari. Dar ce coincidență uimitoare! Noul proprietar al casei i-a oferit un loc de muncă. E ciudat, Roma, se îngrijoră Eugen. Este suspect. Nu-mi place această femeie. Sună și refuză. Auzi? Roma a clătinat din cap. Nu, nu o voi face. Dacă are ceva de-a face cu bărbatul care l-a întemnițat pe tatăl tău? Dacă aceasta este următoarea lui intrigă? Roma însuși nu credea în astfel de coincidențe uimitoare. Intuiția lui i-a spus că trebuie să accepte slujba, că astfel va fi cu un pas mai aproape de a-și dezvălui trecutul. Roma și-a convins soția să nu se bazeze pe anxietatea ei și să nu facă o criză de furie din senin. Dimineața m-am dus la Ecaterina.
Ea l-a întâmpinat la poartă și i-a dat cheile. Iată, Roman Dimaevici, cheile tale. Bună dimineața, a răspuns Roma fără emoții inutile. Unde mergem? Mic dejun. Ecaterina s-a așezat pe bancheta din spate. Îi era rușine să joace tot acest spectacol în fața fiului ei. Voia să-i mărturisească totul, să-l îmbrățișeze, să-i scoată piatra din suflet, dar îi era frică. A decis să înapoieze mai întâi casa la Roma și apoi să mărturisească totul. După micul dejun, s-a oprit la un coafor, la un butic și s-a întors acasă. Roma a fost surprinsă. Ecaterina Sergeevna, nu lucrezi, nu-i așa? Era jenată. Lucrez. Am mai multe clinici, dar nu aici, în alt oraș. De ce locuiești aici? Roma s-a încruntat și a oprit motorul. Te ascunzi de cineva? Ecaterina a zâmbit tristă. Nu mă ascund. Sau ascunzându-se, nu pot spune cu siguranță. Soțul meu a murit. Am trăit împreună destul de mult. L-am iubit. A devenit imposibil să stăm în același oraș, în apartamentul nostru. Era atât de singur. Așa că am schimbat peisajul. Ecaterina a fost surprinsă de cât de mult adevăr era în cuvintele ei. Roma a coborât din mașină și i-a deschis ușa. Și-aș da orice pentru a mă întoarce în timp, a zâmbit el. Ca să am ceva memorabil de la el. Când am fost evacuați, nu ne-au permis să ne împachetăm lucrurile în mod corespunzător. În această casă, a dat el din cap spre poartă, colecția mea de timbre este depozitată undeva. În biblioteca tatălui meu. Nu ai găsit-o. Nu am rezolvat încă complet toate lucrurile, a recunoscut Ecaterina. Ei bine, o voi căuta. Cartea cu Marx a fost găsită repede. Zăcea exact acolo unde îi descrisese Roma, ca și cum și-ar fi așteptat stăpânul. A doua zi, Ecaterina i-a dat-o lui Roma, a condus-o din nou prin oraș. De data aceasta m-am oprit la biroul notarial. Ecaterina a fost angajată în reînregistrarea casei către Rom în secret față de el. Când am ajuns acasă, Ecaterina a coborât din mașină și s-a oferit. Tu și familia ta vă puteți muta și trăi aici. Roma a râs. Ce? Despre ce vorbești, Ecaterina Sergeevna? Casa este mare. Există suficient spațiu pentru toată lumea. Poți locui cu soția mea cu mine. Nu mă deranjează. Nu mă plictisesc atât de mult și nu trebuie să ajungi aici în fiecare dimineață în ambuteiaje cu mașina. Roma a refuzat. Nu pot. Înțeleg ce încerci să faci, Ecaterina Sergeevna, ce încerci să ajuți. Dar acum nu sunt nimeni în această casă. Un străin. Este al tău. Ecaterina s-a uitat în jos. Roma și-a luat rămas bun și a plecat acasă. Ea l-a urmat înainte de a intra. A doua zi nu am plecat nicăieri. Surprins, Roma a așteptat-o pe Ecaterina lângă casă, apoi a oprit motorul, s-a dus pe verandă și a bătut. Ușa era deschisă. Roma a intrat în casă. Și a fost uimit că arăta aproape la fel ca în ziua în care el și mama lui au fost aruncați rușinos pe ușă. Nu li s-a permis să ia documente, fotografii sau fotografii memorabile și alte fleacuri. Și iată-i, stând pe rafturile din sufragerie, le poți vedea și atinge. Roma, ca vrăjit, a mers mai departe, spre rafturi. A scos un album cu fotografii de familie de pe raftul de sus, acoperit cu un strat gros de praf, și a strănutat sănătos. Ecaterina a auzit un zgomot și a coborât. Aștepta ca Roma să-i mărturisească totul. Mă pregăteam mental pentru o conversație în dormitorul lui și nu am observat cum a sosit Roma și a văzut fiul stând în sufragerie cu un album în mâini. Roma a observat-o și s-a simțit jenată. Ecaterina Sergeevna, îmi pare rău că am intrat așa. Nu a ieșit. Am vrut să te sun și apoi. S-a uitat în jur. Se pare că nimic nu s-a schimbat aici. Este atât de ciudat. Acesta este albumul tău? Ecaterina a dat din cap. Roma a zâmbit. Da, unul dintre ei. În ajunul anului nou, am stat cu toții sub brad, ne-am uitat la fotografii vechi și am lipit altele noi. Pot să-l ridic? Da, desigur. Ecaterina s-a dus la canapea, care era acoperită cu țesătură. S-a așezat cu grijă pe margine. Roma a fost surprinsă. Abia acum a observat că casa nu arăta rezidențială. Praf pe rafturi, pe lămpile suspendate, ferestrele murdare, mobilierul acoperit cu țesătură.
A întrebat-o pe Ecaterina. Nu te-ai stabilit niciodată aici până la sfârșit? Casa este atât de mare. Ecaterina ridică din umeri. Camera în care locuiesc arată mai bine. A sunat recent Cleaning. A arătat spre scaunul de lângă ea. Roman, poți să te așezi și să-mi dai câteva minute? Nu vei pleca nicăieri astăzi, a spus el, așezându-se pe un scaun prăfuit. Nu astăzi. Am vrut să vorbesc cu tine, adică cu tine, de mult timp. Încă nu puteam ghici momentul potrivit la început, apoi am ales cuvintele mult timp. Nu mai pot face asta. Nu va exista un moment perfect. Cu cât amân mai mult această conversație, cu atât sunt mai puțin hotărât. Mărturisesc că am vrut să plec ieri, să dispar. Sunt atât de speriată. Roma îngustă ochii. Este înfricoșător. De ce? O conversație cu soția lui i-a apărut în cap. Dacă Eugen avea dreptate? Și această femeie doar se preface că este bună, dar de fapt este amestecată în niște pământ sau lucrează pentru malți. El s-a înțepenit. Ecaterina a respirat adânc pentru a se calma. Vreau să vorbesc despre mama ta. Despre mama ta. Despre Kira? Roma a clarificat cu îndoială în voce. Ecaterina a clătinat din cap. Nu, despre mama ta biologică, despre cea care te-a născut. Roma deschise ochii larg. Nu era pregătit pentru o astfel de întorsătură. Zâmbind stângaci, s-a lăsat pe spate în scaun. Pentru asta m-ai angajat. Te-ai mutat aici intenționat. Mă căutau? Ecaterina a dat din cap. Nu m-am mișcat. Dacă vorbim sincer, atunci am venit în orașul tău, în acest sat pentru o scurtă perioadă de timp, să mă întâlnesc cu tine și să mă întorc. Acasă, mă așteaptă un loc de muncă, un apartament, o pisică. Roma s-a încruntat. Dacă este adevărat, atunci de ce ai cumpărat această casă dacă nu ai de gând să rămâi? Ecaterina și-a acoperit fața cu mâinile. Este complicat. Totul este atât de complicat. Mi-e teamă că voi încerca să explic totul acum, dar voi alege cuvintele greșite, pe cele greșite și nu voi reuși. Roma începea să-și piardă răbdarea. Ascultă, nu-mi pasă de intările și problemele tale. Nu-mi pasă de această casă. Vreau să știu cine este mama mea. Ați început cu asta. Ecaterina se uită la el. Bâlbâindu-se, a spus ea cu voce scăzută. Mama ta te iubește foarte mult. Roma a râs. Nu am nicio îndoială. M-a părăsit imediat ce a născut, tocmai din acest motiv, din mare dragoste. Ecaterina a clătinat din cap de frică. Nu te-a părăsit. Adică, a demisionat, desigur, dar nu a vrut. Așa s-au dezvoltat circumstanțele. Roma oftă. Oh, da. Circumstanțele notorii. De ce nu m-a lăsat în spital? Nu m-a dat la casa bebelușului. De ce a lăsat-o în frig, ca un pisoi orb? Este atât de crud. Știi, Ecaterina a fost îngrozită. Ce altceva ți-au spus părinții tăi? Roma ridică din umeri. Da, nu prea mult. Ei înși nu știau nimic despre această femeie. Și, în general, nu eram sigur că m-a adus o femeie. Nimeni nu a văzut-o. Grigorie, paznicul, m-a găsit. I-am spus tatălui meu, asta e tot. Și ce zici, Ecaterina Sergeevna? Probabil știți mai multe? Ecaterina s-a înroșit de emoție. Mama ta era o fată foarte tânără, a început Ecaterina. Orfan. Nu avea bani sau rude. Trebuie să fi fost și ea o fată proastă, de vreme ce a născut un copil într-o viață cutare, a întrerupt-o Roma. Ecaterina a clătinat din cap. De ce faci asta? A decis să aibă un copil pentru că iubitul ei a vrut să aibă o familie. Au trăit împreună, au fost fericiți, apoi a trădat-o, a părăsit-o. Ești prietenul ei? A întrebat Roma cu reproș. Încerci să o justifici spunând că tatăl meu s-a dovedit a fi un ciudat? Numele tatălui tău este Nikita. Nikita Blochein, a continuat Ecaterina. Vine dintr-o familie de medici. Tatăl său deținea o clinică privată. Roma a întrerupt-o din nou. Ești rudă cu tatăl meu? Soră. Nu. Tatăl tău s-a căsătorit fără succes. A divorțat și acum se ascunde undeva de cei cărora le datorează. Părinții lui au murit. Bunicii tăi.
Atunci cine ești tu? Ca și cum nu ar auzi-o, Roma a continuat. Mama ta a vrut să locuiască cu mătușa ei, dar nici măcar nu a lăsat-o să intre. Îi era frică de rușine. A fost exmatriculată din institut. A muncit până la naștere, după care a fost atât de speriată și deprimată. Am întâlnit o femeie care i-a spus despre Kira că și-a pierdut fiul nou-născut. Mama ta a decis că cea mai bună soluție ar fi să te lase pe acești oameni. Shuisky a venit aici noaptea și... Roma a sărit de pe scaun furios, a strâns pumnii și s-a uitat la Ecaterina. Nu vreau să te aud justificând această femeie. Vreau să știu cine este. Numele ei. Spune-mi numele ei. Sunt mama ta, Roma, a scăpat Ecaterina, uitându-se la fața lui furioasă. Eu, mama ta. Roma s-a întors încet pe scaun. S-a uitat mult timp la peretele opus și a tăcut, cufundat în gândurile sale. Ecaterina s-a așezat răbdătoare lângă el și a așteptat ce avea să spună. Un minut mai târziu, Roma a întrebat cu voce răgușită. Este adevărat? Ești mama mea? Ecaterina a dat din cap, cu lacrimi curgându-i din ochi. Da, sunt mama ta. Roma, sunt eu. Ea a întins mâna să-l ia de mână. Roma și-a retras mâna și a șuierat. Nu îndrăzni să mă atingi. Era atât de multă furie și durere în vocea lui, pe față, încât Ecaterina a început să plângă. Repetă ea. Iartă-mă. Sunt atât de vinovat. Iartă-mă. Roma s-a ridicat în tăcere și s-a dus la ieșire. Ecaterina s-a repezit după el, blocând pasajul cu ea însăși. Roma, te rog să nu pleci așa. Hai să vorbim. S-a uitat la mama sa cu ochi sticloși. Să vorbim? Despre ce ar trebui să vorbim? Sunt vinovat, știu, dar nu vreau să te pierd. Dă-mi o șansă. Roma a râs printre lacrimi. O șansă? Mi-ai dat-o. Mamă? Nu ai fost primul care a scăpat de mine. Nu aș putea să-ți dau nimic atunci, a implorat Ecaterina. Nu aveam ce mânca. Am făcut comerț într-un cort, am locuit într-un depozit și am fost atât de fericit că totul era în regulă cu tine. Nu aveai nevoie de căldură pentru nimic. Aveam nevoie de tine. A plâns Roma. Ecaterina tăcea. Ea a privit îngrozită cum fiul ei plângea. Și nu a îndrăznit să-l îmbrățișeze sau să înceapă să-l calmeze. Roma și-a șters lacrimile cu mâneca. Sper că a meritat. Toată clinica ta, soțule, această casă. A meritat, nu? Ecaterina nu știa ce să spună. Roma a împins-o brusc. A ieșit din casă, trântind ușa. Ea s-a repezit după el. A strigat la spatele lui Roma. Rom, nu plecați. S-a urcat în mașină, a pornit motorul și a plecat. Ecaterina a căzut în genunchi, s-a sprijinit pe mâini și a urlat ca o beluga. Tocmai își pierduse fiul. A durut-o atât de mult, așa cum a durut atât de mult ca atunci, în noaptea în care l-a lăsat pe Andrei la casa Shuisky, iar el a devenit rom. S-a prăbușit pe scândura verandei, plângând, uitându-se undeva în fața ei, apoi a adormit. M-am trezit din frigul sălbatic. Brațele și picioarele lui păreau străpunse de ace, degetele erau amorțite. Ecaterina s-a ridicat și s-a târât înăuntru. Am băut un pahar cu apă și câteva pastile sedative. Am decis să urc la etaj în dormitor și să mă întind. Trecând pe lângă sufragerie, am văzut un album foto pe masa de lângă scaunul pe care stătea Roma. Se pare că Roma l-a uitat când a plecat. Ecaterina a luat cu grijă albumul și l-a dus la raft. Dintr-o dată s-a oprit. Voia să-și privească fiul, să vadă cel puțin cu coada ochiului viața lui, care trecea fără participarea ei. A urcat scările scârțâitoare, s-a așezat în pat sub pături și a aprins lampa de masă. Și a început să răsfoiască albumul. Conținea fotografii de sărbători. Iată Crăciunul, Revelionul și prima zi de naștere a romilor. Kira și Dima Shuisky păreau atât de fericiți în toate cadrele. Iar Roma avea un zâmbet larg pe față în fiecare poză. Familia Shuisky i-a oferit o copilărie minunată, multe râsete și dragoste. Și ce i-au dat ea, Ecaterina, propria lui mamă și cucul. Ecaterina și-a amintit de fața fiului ei, detașată, furioasă, și din nou lacrimile i-au curs din ochi. I-a provocat fiului ei atât de multă durere, mai întâi prin dispariția ei din viața lui, apoi prin apariția ei bruscă. Cât de egoistă este! Cât de crudă este!
Nu ar fi fost mai bine să continui să-mi trăiesc viața și să nu mă amestec în viața fiului meu, să nu încerc să-l recuperez, să nu tulbur rănile vechi? Ecaterina a adormit cu album în brațe. Perna ei era udă de lacrimi dimineața. După ce a vorbit cu mama sa, Roma a condus mult timp prin oraș și a plâns în tăcere. Enervat, a bătut cu pumnii pe volan și a încercat să se calmeze. Apoi am ajuns la terasament, pustiu și pustiu. Felinarele ardeau aici și colo. Roma a oprit motorul, a coborât din mașină și s-a așezat pe capotă. Era haos în capul său, precum și în sufletul său. Era teribil de supărat pe mama lui pentru că a apărut atât de nerușinat și a încercat să se mușamalizeze. Mi-a fost rușine de necumpătarea și emoționalitatea mea. A fost nepoliticos cu o femeie adultă. A izbucnit în lacrimi în fața ei ca un copil. Toate acestea cu greu ar putea fi numite acțiuni bărbătești. Roma a reluat conversația cu mama sa din nou și din nou în capul lui. S-a încheiat fie cu o ceartă, fie cu o îmbrățișare puternică. Roma a visat atât de mult să găsească o femeie care să nască mai întâi și apoi să-l părăsească. Întrebați de ce a făcut-o. Obțineți cel puțin câteva explicații. Visa să exprime tot ce credea despre ea, să se uite în ochii acestei femei, să vadă rușine și rușine pe fața ei, să audă remușcări și să-și recunoască vina. Și-și dorea atât de mult să facă pace cu ea, să obțină de la mama sa biologică măcar un grăunte din dragostea pe care trebuia să-i dea. Roma i s-a părut că astfel se va putea împăca cu el însuși. De la vârsta de 10 ani, s-a considerat un străin în propria casă, un oaspete, un băiat care a fost adus accidental la Șuischi, care nu semăna cu ei, care nu le aparținea. Roma a simțit singurătatea, care s-a intensificat mai ales în acele momente în care a dat peste articolele oligarhul a adoptat un orfan. Cine a devenit moștenitorul lui Șuischi? Și totul în acest spirit. Chiraș a certat fiul pentru că a citit presa galbenă. Dar era imposibil să te ascunzi de zvonuri nici la școală, nici acasă. Roma se uita mereu în lateral și auzea șoptind pe la spate. La proces, când Șuischi a fost trimis la închisoare, Solodin a strigat de mai multe ori la Roma de încântare. Nu-ți face griji, frate, nici măcar nu este tatăl tău. Aceste cuvinte sunt atât de înrădăcinate în memoria romilor. După ce și-a îngropat părinții adoptivi, și-a dat seama că nu știa nimic despre el. A avut o copilărie minunată, dar ce este ea și familia lui reală și cum este el? Familia Șuischi l-a crescut ca pe un gentleman, l-a învățat să se comporte decent și să glumească bine. Dar uitându-se în oglindă, Roma evalua adesea hainele, aspectul și încerca să înțeleagă dacă era într-adevăr așa. Nu știa nimic despre el însuși. Când Eugen și-a anunțat sarcina, Roma a fost atât de fericită. Și apoi s-a speriat. Dintr-o dată se va dovedi a fi un tată teribil, la fel ca cel biologic. Dintr-o dată va începe să bea, isteric, își va pierde mâinile. Roma a vrut să știe totul despre părinții ei biologici. Și apoi i-a apărut Ecaterina. Ea l-a menționat pe tatălui Nikita și a fost gata să-i spună totul. Dar doar a fi lângă această femeie s-a dovedit a fi un adevărat test. Roma nu știa dacă a făcut ceea ce trebuie. Nu știa ce să facă în continuare. M-am urcat în mașină și am condus acasă la Eugen. Eugen era pe cale să ia cina când Roma s-a întors. Când l-a văzut în pragul ușii, a știut că s-a întâmplat ceva. Roma nu a vrut să vorbească cu ea. Am stat în baie timp de o oră, spălându-mă cu apă rece. O oră în bucătărie cu o ceașcă de ceai fierbinte în mâini. Eugen a fost serios speriat și a întrebat pe un ton ordonat. Hai, postează deja. Sunt îngrijorat și nu pot să-mi fac gris, știi. Roma a prins viață, și-a băut ceaiul și a răspuns cu o voce răgușită. Am vorbit cu mama. Eugen nu a înțeles. Ai fost la cimitir? Roma a zâmbit. Nu, cu mama sa biologică. Eugen a gâfâit și s-a așezat lângă ea la masă. Wow! Înseamnă că ea este în viață, iar tatăl e. Roma ridică din umeri. Pare să fie și el în viață. Nu a avut timp să întrebe, pentru că a țipat la ea și a plecat. Eugen îl luă de mână. Trebuie să fi avut o perioadă grea, nu? Roma a râs. Oh, da, nu este cuvântul potrivit. Ca și cum ar fi fost stropite cu apă cu gheață. Nu m-am mai simțit așa până acum. Deci nu, mint, a fost când mama și tata au murit.
Nu știa că a afla despre moartea părinților săi este la fel de dureros și emoționant ca și despre existența lor. A început să plângă și a acoperit fața cu mâinile. Eugen s-a ridicat, gemind, s-a apropiat de soțul ei și l-a îmbrățișat. I-a mângâiat capul. Roma a îmbrățișat-o înapoi. S-a ghemuit lângă Eugen. Dintr-o dată a simțit o ușoară lovitură în cap și s-a îndepărtat. Bebelușul dădea cu piciorul. Eugen a râs. Pare să sugereze că ar trebui să încetezi să te mai mănânci și să mănânci altceva. Vei mânca borș? Roma și-a șters lacrimile cu dosul mâinii. A pus-o pe cealaltă pe burta soției sale. Copilul s-a oprit din lovit. Apoi a zâmbit. Da, voi mânca borș. Tu vei. Hai, pregătesc masa. Odihnește-te deocamdată. După cină, s-au așezat confortabil pe canapea în fața televizorului. Au pornit un film, dar nu au aprofundat cu adevărat ce se întâmpla pe ecran. Fiecare se gândea la propriile lucruri. Eugen s-a întors cu precauție la conversația pe care o începuse Roma. Deci mama ta este aici în oraș? A venit aici de mult timp sau locuiește aici? Roma știa că îi va plăcea răspunsul, așa că a râs. Îți amintești de Ecaterina Sergeevna, noua mea șefă? Eugen l-a pălmuit ușor pe umăr. Și-am vorbit. Știu. A zâmbit Roma și a sărutat-o pe tâmplă. A venit această Ecaterina să spună că este mama ta? Și-a cumpărat și o casă, casa noastră. Și vrea să locuiesc acolo cu tine. Eugen a deschis gura. Ce? Roma? De ce nu mi-ai spus? Nu știu. Mai întâi am vrut să-mi dau seama ce a fost. Am crezut că îi pare rău pentru mine, așa că a vrut să o ajute, să se așeze cu ea. Mi-a fost rușine să fiu de acord, dar a fost o prostie să refuz. La urma urmei, aceasta este casa mea. Este ciudată, l-a întrerupt Eugen. Foarte ciudat. Trăind împreună sub același acoperiș, ca o familie. Este acesta începutul cunoașterii fiului pe care l-ai abandonat cândva? Roma i-a povestit despre tatăl său, ce și-a amintit. Și-a înșelat mama, a lăsat-o cu un copil. El a povestit cum Ecaterina s-a trezit fără niciun ajutor, bani, cu un copil în brațe. Cât de disperat! Eugen pufni. Și de aceea ai decis să te părăsești? Este și atât de crud, lăsându-le afară în frig? Și dacă Grigorie nu te-ar fi găsit atunci? Te-ai gândit ce s-ar fi întâmplat atunci? Nu poate fi justificat. Nu voi putea să-mi părăsesc copilul, oricât de greu ar fi. Roma a zâmbit trist. Ei bine, cel puțin unul dintre noi este garantat că nu va abandona copilul. Nu pot răspunde pentru mine, deoarece am un astfel de tată și o astfel de mamă. Eugen i-a luat fața în mâini, l-a întors spre ea și a spus pe un ton foarte serios. Nu ești așa. Roma a zâmbit. Nu a răspuns. Ce avea să răspundă? Acțiunile părinților săi au vorbit de la sine. Nu putea dormi, iar dimineața, la micul dejun, i-a spus soției sale că va fi din nou taxi. Trebuie să mă opresc la Ecaterina și să iau banii. Vrei să merg cu tine? A sugerat Eugen. Roma a râs. Ce altceva? Nu ai nimic de făcut în această porcărie. A condus până la casă la 9 dimineața. Poarta era deschisă, nimeni nu o închisese ieri după ce a plecat. Roma s-a oprit, a coborât din mașină, a intrat în casă. Acolo a sunat-o pe gazdă de mai multe ori. Ecaterina Sergeevna. Ecaterina Sergeevna, ești aici? Nu a existat niciun răspuns. Roma a început să se îngrijoreze. Această femeie stupidă ar fi putut face ceva stupid ieri când era supărată. S-a plimbat în jurul primului etaj. Am urcat încet până la al doilea, încercând să nu fac zgomot. S-a uitat în camera lui. Spre surprinderea lui, a fost curățat. Patul este făcut din lenjerie proaspătă, ferestrele strălucesc curat. În fața dormitorului părinților săi, s-a oprit. A bătut la ușa întredeschisă și abia apoi a intrat. Ecaterina stătea întinsă în pat, ținând un obiect aproape de ea. Camera era rece și inconfortabilă. Roma s-a dus pe vârfuri la pat, a bătut-o pe umăr pe Ecaterina. Ecaterina Sergeevna, a strigat el în șoaptă. Dormi? Ești în viață? Ecaterina a deschis ochii. S-a ridicat încet, tresărind pentru că gâtul și brațele erau foarte amorțite.
Am venit pentru plată, a spus Roma, îndepărtându-se de pat. Plătește-mă. Plata la sfârșitul lunii, își aminti vag Ecaterina. Da, dar nu voi mai lucra pentru tine. Îmi dau demisia. Ecaterina și-a amintit dimineața precedentă, s-a uitat la Roma implorătoare. Roma, hai să vorbim. Vom discuta totul. Despre ce să discutăm? Roma a întrerupt-o. Poți numi încă 100 de motive pentru care nu ai devenit o persoană rea părăsindu-mă? Este așa? Voi aștepta jos. Aduceți banii. Nu voi aștepta mult, a avertizat el, părăsind camera. Erau pași și scârțâitul scărilor. Ecaterina s-a ridicat și și-a aruncat halatul peste umeri. În noptieră am găsit un plic cu bani. Era pe cale să părăsească dormitorul, dar s-a întors. Am luat un album foto cu mine. Roma aștepta la ieșire. Ea i-a dat plicul și fotografiile. Vinovată, și-a strâns buzele. Uite, este al tău. Mulțumesc, a răspuns Roma. La revedere. Ron, a strigat Ecaterina. Roma, sunt atât de vinovat. Ai spus că încerc să mă albesc. Nu este asta. El a zâmbit. Da, așa este. Nu spun că atunci când v-am părăsit, am fost un înger nevinovat și nu am fost niciodată. Și acest lucru este adevărat. Roma a apucat mânerul. Te iubesc, fiule, a spus Ecaterina încet. Roma a înghețat. S-a întors, s-a uitat la ea. Ce ai spus? Că te iubesc. Și acest lucru este adevărat. Poți să mă crezi. Nu poți, dar te iubesc. Întotdeauna ai iubit, chiar dacă a greșit, dacă a făcut un lucru groaznic. Nu ai încetat să fii fiul meu preferat după ce te-am lăsat aici. Nu te-am uitat niciodată. Buza lui Roma tremura. Mă iubești. Atunci? Te iubesc, repete Ecaterina încrezătoare, uitându-se în ochii lui. Dacă vrei, îmi voi împacheta lucrurile imediat. Voi pleca și nu te voi mai deranja niciodată. Nu voi căuta, nu voi încerca să mă întâlnesc și să vorbesc. Dacă vrei, voi rămâne. Îți voi povesti despre mine, despre părinții mei, despre tatăl tău îndurerat. Voi accepta orice decizie pe care o vei lua. Roma și-a înghițit lacrimile și a clătinat din cap. În curând voi deveni tată. Știai? Da, a zâmbit Ecaterina. Felicitări! Vreau să știu cum era tatăl meu, a continuat Roma. Cred că suntem la fel. Vreau să știu ce îl așteaptă pe copilul meu. Ecaterina a râs. Seamănați? Cu cine? Cu Blochein? Ei bine, în exterior, poate că seamănă, dar tu nu ești deloc ca tatăl tău. Roma îi zâmbi cu colțul buzelor. Nu așa. De unde știi? Ne-am văzut de câteva ori. Nu ești așa, a repetat Ecaterina. Nu vei trece niciodată peste capul tău pentru propriile tale scopuri, pentru bani. Nu vei trăda niciodată un prieten și o femeie iubită. Ai mare nevoie de dreptate. Ești amabil. Roma a tușit. Bine. Când ți-ai dat seama de asta? Ecaterina a dat din cap la album. Când m-am uitat la fotografii. Arăți ca Chira. Ai zâmbetul ei. Și pe tatăl său. Pe Dima caracter. Fermitate. Să luăm albumul. Are răspunsul la întrebarea ta. Ce? Cum va fi copilăria copilului tău? Roma a început să plângă. A simțit un munte căzându-i de pe umeri. Ecaterina l-a bătut ușor pe spate. Deodată s-a apropiat de ea și a îmbrățișat-o. Ecaterina a înghețat, temându-se să se miște și să sperie acest moment. Mulțumesc, mamă, a spus Roma. Ecaterina nu a mai putut suporta și a răcnit însăși. Au stat în picioare, îmbrățișându-se o vreme, până când a sunat telefonul lui Roma. Era Eugen. Ce este acolo? Ai luat banii? Te mai deranjează femeia asta? A luat banii. Totul este bine. Când ești acasă astăzi? Fac cartofi cu pui aici pentru seară. Vino devreme, altfel voi mânca totul fără tine. Roma și-a pus telefonul în buzunar, a spus Ecaterina, apucând-o de cot. Să mergem. Unde? Era speriată. În această formă? Îți voi prezenta Eugen. Ecaterina, într-o stare ciudată de euforie și ușurare, a urcat la etaj. S-a pus în ordine,
și-a schimbat hainele. Când am coborât, Roma era în bucătărie, stătea lângă fereastră. Aici am luptat pentru prima dată. A arătat cu degetul spre gazonul din curte. Cu un băiat vecin, mi-a torturat pisica. Ecaterina a zâmbit. Este această casă plină de amintiri? Roma se întoarse spre ea. Da, ne vei oferi mie și lui Eugen să ne mutăm din nou? Ecaterina s-a uitat la vârfurile pantofilor. Voi face cum vrei, a răspuns ea. Pot să plec, să-ți las casa sau să o vând. Pot rămâne. Pentru mine, principalul lucru este că tu și Eugen sunteți fericiți. Roma mormăi. Atunci să mergem, întreabă-o singur. Ecaterina s-a trezit în mașina fiului ei, apoi la intrare, în fața ușii apartamentului său. Roma a apăsat clopoțelul. O melodie veselă s-a auzit din apartament, apoi o voce feminină nemulțumită. Roma, te-am rugat să nu apeși acest apel stupid. Mă va face chel. Ușa s-a deschis. Eugen s-a uitat surprinsă de la soțul ei la Ecaterina. Ea a întrebat în cele din urmă. Roma, nu vrei să ne prezinți? Aceasta este Ecaterina Sergeevna, mama mea, a prezentat-o Roma. Aceasta este Eugen mea. Foarte frumos, a răspuns Eugen, încrucișându-și brațele peste piept. De ce ai venit? Vreau să vorbesc cu tine. Cu voi doi acasă, a răspuns Ecaterina. Eugen s-a uitat surprinsă la soțul ei. Ce casă? Vrei să cumperi iertare? Eugen a ridicat o sprânceană. Știi, este treaba mea, deoarece Roma este soțul meu. Nu știu despre el, dar nu te voi ierta. Ce ai făcut? Nu vreau să mă ierți. Ecaterina a oprit-o. Vreau să fii fericită. Asta e tot. Pot intra. Eugen i-a lăsat să plece și a început să pună masa. Ecaterina a fost tratată cu ceai cu produse de patiserie de casă. Se simțea ciudat de acasă. Un sentiment de mult pierdut. Casa a încetat să o încălzească după moartea soțului ei. Eugen a început să pună întrebări. Ecaterina a povestit cum a rămas orfană, s-a mutat la oraș, l-a întâlnit pe Blochein, a rămas însărcinată, cum a căutat adăpost cu un copil în brațe, cât de rușinos a fugit în sud după ce și-a părăsit fiul, cum a început totul de la zero într-un oraș străin, cum l-a întâlnit pe Grigorie, cu David, cât de fericit a fost cu el, dar nu a cunoscut niciodată bucuria maternității pentru a doua oară. Cât de mult regreta fapta, voia să-și întoarcă fiul, dar înțelegea că era mai bine cu Șuischi. De ce te-ai întors? Întrebă Eugen, uitându-se în ochii Ecaterinei. Te-ai plictisit după moartea soțului tău? Ecaterina a clătinat din cap. Nu, am venit să-mi plătesc datoria față de fiul meu. Îi datorez multe. S-a uitat la Roma, a zâmbit și a întors privirea stânjenit. Datorie? Vei returna casa și atât? A specificat Eugen. Voi plăti pentru întreținerea casei, a spus Ecaterina. Contabilul și cu mine am calculat deja totul și suntem pregătiți pentru cheltuieli. Sunt gata să ajut. Spune orice. Eugen s-a uitat la soțul ei cu viclenie. Roma ți-a spus ceva despre mine. Ecaterina a zâmbit. Da, trebuie să fie ascultat. Eugen a zâmbit mândru. Este adevărat. Mi-a mai spus ceva? Nu, din păcate. Sunt orfan. Părinții mei au fost privați de drepturile lor. Am crescut într-un orfelinat. Apoi a intrat la universitate, dar a trebuit să o amâne pentru viitor. Eugen și-a mângâiat stomacul. Mi-ar plăcea foarte mult să mă întorc la școală cât mai curând posibil. Unde studiez? Întrebă Ecaterina. În școala de medicină. Vreau să fiu medic pediatru. Ecaterina s-a uitat în jur și s-a uitat semnificativ la fiul ei. Așadar, Eugen a continuat pe un ton conspirativ. În primul rând, știu că mă puteți ajuta cu câteva subiecte dificile. Roma a spus că ești medic. În al doilea rând, nu aș refuza să-mi ajut bunica. Dacă, desigur, doriți să ne ajutați. Ecaterina s-a uitat la ea neîncrezătoare. Vrei asta? Apoi s-a uitat la fiul ei. Rom a scos albumul în tăcere, a găsit o fotografie acolo, le-a arătat-o Ecaterinei și Eugen. Roma l-a cântat cu capul bandajat în curte. Tatăl meu a fost cel care m-a scăpat când a vrut să mă arunce în apă vara. Mama însă și a încercat să vindece rana. Ca urmare,
A trebuit să facă o operație. Așa că și-a pus ușor mâna pe umărul Ecaterinei. În ciuda faptului că eu și Eugen vom fi părinți cool, la fel de cool ca ai mei, aș prefera să avem o plasă de siguranță. Ești de acord, mamă? Ecaterina l-a bătut pe umăr, l-a sărutat pe fiul ei și a vărsat lacrimi. Desigur. Bineînțeles, sunt de acord, fiule. Au vândut apartamentul, s-au mutat într-o casă mare. După nașterea copilului, Dimoca, tinerii săi părinți s-au întors la studii. Roma a intrat la școala tehnologică, Eugen s-a recuperat la facultatea de medicină. Ecaterina avea grijă de copil și de casă. Și-a vândut apartamentul și apartamentul lui David. Ea și-a desfășurat activitatea de la distanță, bazându-se pe adjuncți care s-au dovedit bine în timpul absenței ei. Am visat să deschid o altă clinică pentru femeile însărcinate. El și Matvei au adunat în secret dovezi compromițătoare despre Solodin pentru a-l pune în spatele gratiilor. Matvei a înflorit din nou și a simțit importanța, adunând dovezi despre criminal. Un an mai târziu, a reușit să ducă la capăt ceea ce începuse cu mulți ani în urmă. Solodin a fost închis pentru delapidare de fonduri bugetare, pentru jaf și multe altele. În instanță, a zărit fața fericită a lui Roma. Ecaterina stătea lângă el, ținându-le de mână pe fiul ei. După proces, întreaga familie, împreună cu micuța Dima, au ajuns la mormântul familiei Șuischi. Roma a pus garoafele în vază și a zâmbit. Dormi bine. Ne descurcăm bine.